Bine. Oh, salut! Și bine am găsit la un nou live, jucăm CSGO cu Edi. Ia să vedem dacă merge. Ia uite-l, ia Cilea. What? Uite-te puțin să vezi că mi-a toate componentele mele. Mi-arată componentele mele pe... Bă, nu. Ești prost, uite-te în descriere. Mm. Cui poate să descrie? Dă-i like. Vezi că nu te văd online, băiatul meu. Stai, ce ai? Intel Core i5 830H Ah, CPU de 2.30 și eu am i5 7200U de 2.5. da, dar ce rol au gigahertz? Mi se pare că ecranul are legătură cu ecranul. Nu are legătură. Gigahertz se puterea. Herții, puterea. Da, am văzut puterea. Dar bine, tu ai 1500. Da, scuze-mă pe mine. Practic ai dublu cât mine. Și mai mult decât dublu. La mine dublu ar veni 1440. Deci ești puțin slab, doar pe cap. Credeam că mai știu să joc. Aia, mai știu un căcat, normal că știi. De ce mă gândeai și că nu am avut zile de la extrem de proaste, când nu trăgeam după oameni, nu vedeam Las nimic? că știu cum e, că ai mai jucat... Bă, ai rankat? Ai făcut Golnova 3. Uuu, Tu acum vezi? da. Vai de capul tău. Păi cine s-a uitat să vadă dacă când ești tu, de pe ce să ieși eu? Nu mai. Păi da, Când te-ai am mai ce să mai jucat în stau. timpul săptămânii, mi se pare că mai... Sau n-ai intrat atunci când mi-ai dat joi? Ieri? Nu, ți-am zis dacă intri, că mă plictisesc extrem de repede dacă intru singur. Da, și eu, dacă joc un match pe Intram, competitiv... jucam un nimeni și după ieșeam. Da, și Cel eu mult. competitiv nu joc, că n-am cu cine și dacă mai dau și de noob ies din match. Casual, iar nu mă joc, că sunt foarte mulți player. Dacă joc wingman și pierd, nu o să mai joc deloc, că tot mă enervez și deranchez și nu vreau să fiu mai slab ca tine. Și, Nici și, și, la ca dacă, mine. și dacă nu pierd, dacă câștig, să zicem, sau dacă fac egal, Cum mă, mi-am dat seama că o să pice în cabăl. așa, și dacă câștig, tot nu mai joc, că mă plictisesc și n-am cu cine vorbi. Și aia sunt smuți sau nu dau info și n-am cu cine vorbi și nu pot să mai joc. Că nu sunt, deci nu știu, pentru mine CSU nu pot, n-aș putea să-l joc singur. Nici eu. Tu te-ai mai jucat când mă jucam eu Fortnite și chestii, dar... Na, dar mă jucam Așa, din joi în Paști. casual. Nu, mă jucam casual, cred că mă jucam în fiecare zi, că era vară. De Da. chestia că mă jucam, ascultam muzică și mă jucam, știi? Ah, Cum reușeam, nu știu, Cileanu. n-auzeam aproape nimic din joc, știi? Aveam jocul de la minim, auzeam probabil dacă era cineva fix în spatele meu și fugea. Sau că trăgea cu neghevul. Da, deci probabil că auzeam. Sau cu acau, că și-a acau sau de tare. Trebuie să suntem la Cantări. Deci nu mai urla. Suntem la Cantări! Ah, scuză-mi pe mine că îmi bagă mai greu că am și live pornit. Mamă, cât de prost, dracu, rămână. Uite, prost? Dar tu știi, ai văzut cum se vede ținta mea pe... Da, se vede extrem de ciudat. Se vede Da, albă. aproape că Aproape, nici nu vezi. aproape că e trans... Da, e dat că vreo două ori. Edi, boost. Și că dă-te, gasule. Ia în fundă. Ai văzut cum se vede ținta și că... Oh. Pută, nu. Hai la mă. Nu fi prost, dă-le la mă. Te îngâtul mami tău. Dar tu la mine se uita. Îmi vine că stai și în spatele lor cu lama aia tot pe mine. Bă, Hai că nu-ți curat.
Hai, Normal că m-am amărât doar pe mine. Edi, avem voie să dăm emojul al nostru, știi tu, pe YouTube? Ăla care e al tău e mai șmecher ca al meu. Mi se pare că data trecută l-ai dat tu. Da, Da, bine, și alt YouTuber care nu da se și dă. zâdă. Și zâdă. Vezi că nu la mine. Am auzit. Și Aia, și ce să-i fac? ba nu la mine. Hai că mă urc la butoaie. Nu știu. Aha, era la butoaie, sus. Vezi că Când la nu drop i-am dat 55. Bravo, bunule. aveai loc. Deci și atunci când nu mai lăsa să mă uit, să văd ce aveau, dar că aveau și alte plane în prima rundă. Că unii sunt oameni de aia care nu și-au, care nu și-au armură și și-au pistol, știi? Stai amândoi la tine? E că da. Uneori, da, cred că e tot la mine, dar acum nu știu mai bine să aibă. Mi-a dat prostul de mers, mai am 22 viață. Avea Nu știu, EMAG 10. da, mi s-a părut că l-am văzut. Eva, nu l-am văzut, apoi. Mi s-a părut că l-am văzut. Rush amândoi, vezi că la unii am dat 97. Amândoi? Da. Unul mai are Da. 3 viață și l-am dat și la al doilea. Asta e că zic acum. 97 și 19. Asta era cu 3 viață. Ăla mai are, i-am dat 20. Deci trebuie un hit, cred. Bravo. De ce n-am dat asist? Nesimțit de joc, împuțit. Ce? A, nu! Am găsit. A? E Axel. Ce mi-ai cumpărat tu? Nu, am luat de greșeală din greșeală pe jos. A, din greșeală? Mhm. Da, Vezi că eu nu l-am mine. Stai. să nu la mine. Aha, mi-a dat 3 head-uri. Vezi că lor i-am dat un hit. Aoleu. Se pare că altcineva nu mai știe să joace. A, ce prost, avea bomba. Și cumva ai tras cu 16.000 de gloanțe în el. Vezi tu, dacă sari, du-te puțin. Nu te mai. Trebuie să dai fake că ești într-o. Mă știam, mă, m-a auzit. Da, mă, ai fugit. Da, dar am gândit că dacă nu alerg, asta uite prostul. M-am gândit că dacă nu alerg, o ia bomba și fuge repede și plantează, de-aia m-am grăbit. Bă, iar îmi bate țintea în cap. Bă, da, tu ai văzut că n-a stat niciodată 8 dog. Eddie? Cred că ai fost mai ușor decât Vrei am crezut. AK? Da. Poftim ea, dă-mi AS-ul. Am avut noroc că i-am luat în linie pe amândoi, că altfel... Și au fost proști că au stat în acea... Vezi, du-te tu unde mă duc eu, că n-am ce face eu cu S-ul. Cu S-ul? Stai un pic aici, o strategie. Unul pop dog, drop. A ieșit din Stahead mi-a dat, a ieșit mare glonț în cap. Încă un hit. Dă-i cu pistolul. Că trebuie să dai 2 hituri cel mult cu pistol. Na, ce smoke bun. Ai văzut? Aia l-am văzut încă. Ai văzut? Dacă dau prin smoke, sunt... Bravo. Bă, nu. Meserea ca o... Da, că e bun, le dau acum un smoke. Îmi iau incendiară. Da, un smoke, mi-am început.
Hai băieți, mai intrați. Le-am Mi-a dat... dat Omul s-a aruncat în incendiară, ca să scrie prost. Știi unde să le dai incendiară? Nu le dai acolo sus la ele, le dai jos la butoaie. Știi? Da, L-am luat pe smoke, dar l-am luat pentru că e prost. Uite, am mare bă, gaură acum. Unde știi pot să mă uit. care e faza? Le dai incendiară jos la butoaie, nu sus la acolo la ei, știi? Că dacă sare, intră în foc. Și eu, și practicine am făcut. Stai Te că... văzut acolo mereu cu ceva cu scump și te duci acolo. Mamă, mi-a Aha, dat 3 head-uri, i-am dat... nu mai știu ce se M-a întâmplă. prins Nu cu bomba în mână. Vezi cu că i-am dat bomba. 2 HP, 2 damage. Cu incendiara. Bine, am stat o oră să mă urc pe geamul ăla, că nu puteam să mă urc. Haide, pune ținta aia și omoară, că aia ug. Mă faci de râs. Ești prost că pe acolo-ți vine, nu mai te uita aici, că nu mai ai treabă pe aici. Trebuie să-ți... Ia uite-l! Încarcă. Mi-a atins, hai, primul glonț. Nu știu. Că deci malul ăla, mereu primul glonț mi dă head cumva. Andres? Ah, De ce ai prea mult? Mă așteptam să zici ceva. nu. Mă... Vede să mă uita să-ți dau ție bombă. Am... Andres! Vine acum, Edi. Nu mai ocoli toată harta. Cum că să stă pe sol? Nu, voi suntem cu SP-urile. Hai pe sus. Ia uzi-l. Da, pe Și ăsta altul aici. vezi cum culeți. Dai 2 secunde. 2 secunde. Și că Da. 2 secunde. 2 secunde să dau head. Ninja. Easy peasy să scrie. Must burn damage. Mamă, îl dădui o incendiară decât. Asta e un fel de participant, știi? Măcar dacă aveam și eu 200 de damage mai aici, știi? Dar am 41. Erau Silver Elite Master 1. Și altul? Da. Gold 4. Bun, oba mesta. Mamă, ăla și eu, ne puteam să-i bătem la 0. Da, dar am luat runda. Deci jucăm doar pe Cobblestone sau mai punem și altele? Hai să mai dăm câteva pe cablu. Sunt prea bun pe cablu. Da, Nu de ne e bun. învige. Nu ne învige nimeni pe cablu. Ai tu trimis primul pe Instagram? Că mi s-a prinde telefonul. Nu. Atunci... Am 4%. Bă, dar stai să mai fac și eu încă... Sunt elene. Mai trebuie 37, 379 XP și fac și eu rank 35 și după aia încă 5 nivele ca să fac și eu ăla, să iau badge. Da, și mie mai îmi trebuie vreo 32 de nivele. E, aproape 31. Cât estimated time ai? Eu am 2 minute fix. Eu am 6 minute. 1 minut și 40. Și a revenit. Da, eu 1.58. Ne luăm după al tău. Al meu nu știu, e bulit. 1,42. Ia să vedem câte kill-uri face cel mai prost om și cel mai bun om în Global Elite. Deci, 31 de kill cel mai bun, cel mai prost 9, da, aparent ăla de pe cu 9 kill-uri e pe penultimul loc, nu e pe ultimul. Și altul a făcut 27 și cu 11. Cel mai bun 27. Bă, totuși, parcă nu-s chiar așa de mari. Mă aștept să fie mai mari kill-urile, adică mai multe. Știi care e chestia? Că sunt oameni, ar trebui să fie oameni echilibrați.
Zero, v-am să zic, îmi place. Hai și tu noroc când mă bagă. Am crezut că ai murit. L-am dat prea devreme click. Bine cu tot. Hai, lasă-i cam pe aici. Nu să explodez mapă. Să-ți pot de acum. Dacă dai ajutor, să pleci. Încă aici, așa. Dacă nu se miște, dacă mergi. Eu fac așa. Înțelegi? Dați boții? M-a omorât butul. Ia mă, hai să jucăm cu Deagle. Ai mai știi ce te băteam cu Deagle când jucam 1v1? Bine, mă băteai și tu uneori, dar te vedeam și eu uneori. Îți dădeam one-tap-uri. Hai că jucai cu Deagle. Bă, de unde aveam? Uite-l pe ăla. Ăla mi-a și o treabă ăla să se la plimbare. Hai de mă, facem și la excursie. Prea mult. Nu e excursie, nu contează. Trebuie să o pune aici. Bă, cred că l-am atins și un hit pe ăla. Stai, bă. Deci eu spun... Aha, s-a întors, mi-a dat atins la head. Puteam să titez pentru timp, pentru capul lui de mii de ani. Da, s-a și întors și dat, nu e acolo, nu e acolo. Spate, spate. Da, nu-i la ea. Platformă până la... Sau drog. Deci, ai văzut cum s-a întors la tine acum? Da, am... La mine s-a întors așa și mi-a dat one tap. A avut bulan, nu mai știu că student, dai, mai știu atunci când merge tu frumos, te torci, dai hit nici după celălalt, așa. Îi dai one tap cu tu SF-ul. Nu mai știu că așa-ai făcut. Așa am plăcut, cred că nu sunt vinovat. Bă, acum e că tu rămâi, nu mi-a băgat în bază. Mulțumesc că te-ai băgat în bază. A, bine că... Vezi scout? Nu. A, ești prost? Am aruncat alea să-mi iau tot. Hai să-mi iau. Dacă știam că îl vrei, trebuia să-mi spui ca să... Asta chestia, că eu nu știam problem. Îmi dropai mie mag 10-le tău și pe ăsta și dădeam măsul. Mă vezi să mă drop. Și unul e... Eu nu-l vădeam deloc. Ce armă avea Galil? Nu, Galil, la cantă. E bă. Apade. Bine că s-a dus drop safe și nu. De nu. E prost? Ce noob sunt, bă. Spus. Skin-ul ăsta l-ai și tu, nu? Da, din câte știu, da. Magnezium. S-ar putea să-mi iau sau s-ar putea Ăla să cu flăcări, dar hai pe jos. Pe lung. Ești prost? nu mă simt confortabil. Cu masa pe lung. A, mi-am luat flash. Mai, că m-a avut mare perte. What? Mă vedea? Hai că... Nu, până. Eu nu știu, că eram fix de perete, ca să nu mă vadă. Hai că am jucat și cu M4A4, frăță. Nu știu, se pare că... Uitați-vă la voi doi nubii. Aveți 6-0 kill-uri. Scuze-ne pe noi. Vă scuz. Ești prost? Nu mai Da. da flashbang-ul acolo, că mă încurc Mi-a și... luat play. Mă încurc și pe mine și pe... Se uita lung, se uita lung. I-am dat 3 head-uri. Ei, am plantat bomba. Bă, de ce tot mi se aprinde telefonul? De proști, nu știu. Primesc mesaje sau...
notificări, că poate nu numai la mine. Hai pe sus. Dar nu mai da flash. Nu i-am dat, îți dau cu dată. Sus. Am zis că aveți... Lung. Ești prost, bă, că l-omoram, îți deam... Ești prost, cine? Tu ai dat flash-ul ăla? Da. Dacă nu dai flash-ul ăla, îi dădeam one tap pe ăla de pe lung și l-omoram, că ăla se uita pe lung, n-avea nicio treabă cu mine. Și poate l-omorea și pe al doilea, sau nu... Deci, Trebuie să spui că nu vedeai. practic mi-a murit din cauza ta. Practic și tu, și Hai pe tu aici. ne-am văzut că am doi. Și tu ne-am văzut că am doi, deci... Nu mai da flash-ul! Nu, eu am dat prostule! Deci nu știi că am dat de cineva un flash, trebuie să dau eu. Pe manga că ai dat tu ca să-i orbești pe ei, dar mai orbi pe mine. Când am și auzit că asta, și m-am întors, că nu sunt prost, da. Uite știu, la are 3 runde. Uite ce bine jucam la început și după aia ne prostirăm. Ce bine jucai tu, vrei să spui. Astra sau nu? Aoleu. Zic că ai chestia că le dau bine, dar tu intri pe personale. Câtă viață mai ai? Mi-am dat 25, tu cât ai dat? I-am dat 16. Ha. Da, tocmai ce le-am lăudat. Are CCC ăla 180. 108. Nu știu. Aia, scăzut. Amândoi la mine. Nu știu dacă vreau să fie. Am vedea că le-am văzut tot. Nu știu dacă a intrat, de ți-am dat ceva. Mi se pare că s-a retras. Sau nu s-a retras. Numai 36, am ieșit cramul și mi-a dat tap. Tot el mă moară, mă. Cât i-am dat? 64. Nu e bine. Nu e bine. Da, ăla era cu viața întreagă. Mi-am dat seama. A venit CCC ăla care nu știu cum dă, nu știu cum, l-am dat doar head. Am mai tăiat și granată. N-am bani. Da, bine, că de profesor. Nu s-au curit prost. Nu știu ce de unde. De unde că... What? Vezi că e lung acolo în gaura aia. Nu, în stânga. Ah, nu a coborât. Bă, m-am uitat și nu l-am văzut. Am dat 75 întreg. Eu nu le când așa acolo că pe mine m-am omorât de pe lung. Sau cred că era lung. Bine. Mulțumesc. Da, cum a zis. Tu cu workout. Bine, că nu trimite reclame, ori am dat nicio treabă. Mi-a dat 4 head-uri. Mi-am dat 21 în 3.
E nașpa când stai aici. Puteam să pariez că e unul acolo. Deci tu stai pop că dacă stai aici în 3-2 te omoară din ambele părți. Păi da, dar de unde să știu că o să mor în primele 5 secunde? Da. Am dat 81, tu te pop Nu pop dog, n-am ce face pop dog. N-ai ce face, am văzut că toți se duc pop. Ia că stroși. Mi-am luat grenadă. Nu e bine să își pop dog. Bine că am cu tine. Da. Avem un sens de comun. N-am dat. Ai ieșit la tine? Nu. Să am și eu. Nu te duc pe el. E la mine, i-am dat 50. Îți vine în spate. Păi asta e că A, nu înțelegeam ce face. what? What? Nici n-aveai țintă pe el. Aveam ținta în jurul, dar nu știu cum am jucat. Nu, fix așa, mă barăși pe mine oamenii. Bine că m-am gândit să... Vină cu mine pe aici. Ia pe 90 sau... Acum și hai cu mine aici, amândoi la drop, că o să vină pe aici, cred. Bine că nu știu să stau de aici. I-am dat, dar nu știu cât. Dau un flash și tu intri? Nu mai sunt. E bază unul. L-am luat din săritură pe om. Da, și celălalt în partea aia, că mă pui tu să vin cu tine. Și îmi dă one tap în timp ce fugi. Nu sunt doar că... Acum câștigă, am mers am... La participant. Am înțeles, am luat. Am dat, practic. Tu ai luat, da. Adică, practic, tu că tu vorbeai, dar văd că am avut 3 kg. Cum vrei să iau? Ce zice ăla în timp ce fugea? Fugea frumos, cu cante. Ce? Vezi cum am puțin. Era gol nu va te și gol nu va mestă. Văd. Păi și nu. What? Ce? Dacă îi da stare și după că l-ai băgat. Ah. Câte ore ai estimated-ul? Câte ori am? 258 de zile. Zile. O oră și 31 de minute. Bă, și jucam așa de bine la început. Nu, și eu jucam atât de prost la început. Prima dată când intrat așa, Nu? Da. Am mai intrat puțin, cred că jumătate de oră, nici jumătate de oră, sfert de oră înainte să intru. Să văd dacă sunt praf sau nu. Și aparent sunt. Cred că primul meci a fost ok pentru mine, al doilea a fost... Ce rumegi. mandarini și cu nu știu ce fruct care seamănă cu portocal de-a mea. Mereu suntem cantari.
Nu mai urla. Dacă vreau să urli, urli. Și dacă vrei să nu urli, nu urli. Mai judecă. El sau nu cred că o să face doar cu Guardian. Bă! Vrei să vin eu merg eu pe el? Deci nu e Mi-a dat one tap. am omorât în timp ce fugeam. Stai să-mi iau autonubu. Ia-ți. Pleacă de aici. Ești prost? Mi-a sărit capul. Mai spui în fața mea. Hai în fața noi. Am văzut că el, practic, deja îl cunoaște. Adică, echipelul lui. X3. El are YouFrom. Din primul. Mi-a dat flash, amândoi, cred. Amândoi, m-am luat un head. Nu mai spune. Bă, ăla și trăgea cu SMG-ul. Ăla trăgea cu glocul de ce că e max 10. Da, mi se pare foarte ciudat. Am cu flash. Am bine că... Dacă tu ești pe RH, ce să-ți fac? Păi nu m-am dus pe era, să dăm bibliotecă. Ah. Dar nu pot să dau bibliotecă, stau acolo, în ultimul colț. Trebuie să explici pe ei să vadă bine cineva. Eu să am luat unul, am un hit. Și eu am dat unul. I-am dat 37. Nu se poate să duci în cap. Trebuie să duci în cap. N-am ce fac. I-am dat și eu la 1.47 și la 1.47. Mă, ca apartamente. Un hort? Un apartamente boiler l-am văzut cu coadă. Păi, îmi mulțumesc că îl vezi. Îl vezi mult, dar... Vrei să-l trag? Nici nu-l Da, merge. Știi că mai are, nu... mai are 25 viață. Îți vine apartament plus. Mai că tactici, nu că... Dacă nu știu, nu știam. Pe, acum nu fac mișto, chiar nu-mi dădeam seama. Eu am crezut că a pe lung. Da, cred că se duce, că... Bă, ce skin e ăsta? Ah, Jaguar. Și că e basic, doar că are un Jaguar foarte mare pe el. E genial ești. Băi, tot am ascuns. Tot am ascuns de el, bă. Le dau molotov. Le dau multe față. Le dau pe el. Ce faci? Aoleu, ce mai prost molotov ever. Deci mai prost ca flashbang guardă, ți l-a luat atunci. L-a dat ăla. Pă. Mort? Ce apartamente? Mort. Unde era? Era așa, din... Nu prea știa să face.
Bine că tu joci o meci, știi să joci un meci, nu știi. Nu înțeleg cum reușești, dar... Practică. Uite și tu, le dai one tab la toți. Nu ne-a dat, ne-a dat. Mamă, de ce se Free Fire, omul? Mă aștepta cu Galilu. Mi-a dat, ieșise Free Fire, nu cu reacțiile, cu spray-ul meu. Cu spray-ul ăla genial. Hai, că m-a dat 10, sigur. Hai că le-am dat incendiară, iar. Nu-i nimeni, apartament am avut. Mai am 15 viață, 16. Este bine și ăla, cu siguranță. Mi-e frică. Du-te jos, pe acolo în jos, că de acolo m-a luat pe mine. Mi-e frică să intru, că mă omor. Mă uit eu long și short, dar nu-l văd. Nu long. Uite unde stătea în bază, mi-a dat un Acolo la ghiveciul ăla? Da, nu la ghiveci, la porcăria aici. Păi e un ghiveci acolo. Ghiveci, porcărie. Același joc. Stătea sus de mine, mă, e frică. Ai dat? Nu, Bă, nu tu mai vezi, e. tu vezi cum îi omori pe toți. Adică am încărcat. A sărit, bine că îl trage în timp ce sare, cum. Vezi că e lău, trește viața. Nașpa de el. N-aș pe tine, să mă mut. De ce? Ei. Un hit trebuie să dai. Bine că ai scos. Cred că s-a luat și el, păi nu cred că ai ieșit de acolo. Hai băiatul, care este mai mult timp? Cred că se planteze pe un... Nu, de ce? Mama, îmi dădu un hit. Vreau să mă duc după perete aici, nu vreau să intru. Știi, așa după perete, în stânga, cum mă uit eu. Mie mi-a dat 4 hituri. Și am dat 3. Dar nu știu, a început să tragă cumva din săritură. Era mea strângea mine cu Galin. Și asta e ce? Hai apartamente amândoi. Nu mai ce apartamente. Nu poate să stea apăs-o, frumos. Bă, unde? Na, e jos acolo. Am vrut să sar să mă duc în pita, de unde, nu mai am. Așa, dar Dau report. două capete. Nu, că a dat frumos, da. Da, am văzut foarte frumos. Deci, vină pe short. Vine așa. Unde acolo, pe Nu, lasă. Lasă. Uite, tactica asta vreau eu să facem, când suntem la cantă, să Să le dăm. vină cu vină cu Unde acolo? În colț. Nu foarte. Acolo, crouch. Hai că țin eu longul. Poți să mă dau? Nu, Long! hai pe wall, să știu. Ai dat? Să știu că ăsta are wall. Care? Costa ăla? Costa? Da. Ăla... Da, cu ăsta. Uite câte badge-uri are. Nu știu, e și prefer. Hai long. Să-mi știu. Mi-am dat la... N-am știu ce se întâmplă, eram... Cred că mi-am luat vreo 3 flash-uri. Așa să le facem și noi la ăștia. Când suntem la cantă, le dăm amândoi câte un foc acolo. Mi-ai dat 15 în 3.
Știi cum facem? Dacă când suntem la cantă, le dăm foc și pe long și pe short, știi? Și nu mai unde să se Vino ducă. pe... Bine, că acum... Nu înțeleg ce se întâmplă. Uite, ne-a dat iar foc. A, ba nu ne-a dat decât într-o parte. Pua, vezi că e în gaura aia din... Știu, dar... Ah, dracu. Nu. Nu avea orde. Că mă știa, practic. Da, bine. Nu, chiar n-are orde. Acum unde spune că are? Acum, uite unde stă ultimul prost! Unde? În Bă, gaura aia nu de pe mai lung. vreau să joc jocul ăsta deja. Deja îmi face scârbă de oameni. Te face scârbă de oamenii care joacă jocul ăsta. Stau în gaura aia de pe lung, nu? Da, stau ultimii camperi. De ce ți țin în pământ? Man, bravo. Ha, mă, că mă gândesc că mă ține tot pe apartamente. Ce? Da. What the fuck? Ăsta e hacker. Hai că e, hacker. Te-a plecat și el. Păi de Nu o unde să știa că stea plec? să se uite ca prost acolo. Nu știa, de unde știa că plec? Și oricum tropuia pe tot lungul. Păi da, da. Aha. Eu mi-au Nu. eu un full flash. Și eu mi-am luat full flash. Da, mă enervează că nu joacă bine, asta mă Uite câte enervează. runde am luat la canteri. Mă La enervează rând. că, mă enervează că proștii nu joacă bine. Hai să mai mergem asta. Mergem amândoi în același locuri și mergem. Lasă-i să dea ei toate prostiile lor și stăm. Da, bine. Am luat smoke pitch. Shift, că stă iar în gaura aia. Mai și tu în față. Și l-am auzit pe prost, dar n-am crezut că Bă, ce erau spoturi amândoi am. lung, Da. ca un boost. Unde? Short. Short, Acolo unde ți-am făcut data trecută? da. Dar ce, unde poți să te uiți cu boostul ăla? O să mă uit. Dar ține și tu longul cât, de fapt, stai că... Nu, după, dă-te info. Da, Da, da. Era foc acolo, dita, mai și tu să te pui să foc. Nu știu ce fac. What the fuck? Eu am crezut că e o plantă. Cine stă acolo? Frate, acolo e cel mai vizibil loc și nu l-am văzut niciunul dintre noi. Că la ce să nu se uită nimeni acolo. Nu vine să mă arunc. Da. Bă, le ia român? Eu acum văd. A luat două alberete azi. Mă văd câte badge-uri are mâncat. Are 2016 și după aia 2020. Ce a scris? Că mi-a scris ceva acolo. Eu am scris. Ce ai scris? Asta din ce, adică poate spoturi. Replace, mamă, ce skin de pe dual beta, stai că le vând. Acum voia omul, nu știu. Și partea întâi, cum știa el că o să vină cum știa el că o să vină apartament? A mers peste tot prin apartamente cu și nu, uite, mi-am magneziu. Ai magnezium? Da. Încă îl mai am, deci jocuiesc. E fain. Deci jocul Facebook. Hai să dăm compă. Băgăm dați 2?
Nu știu, nu-l bă. Nu-l băga nici nu. De data de 2 mi s-a făcut scârbă. Dacă aia te știu puțin de tot să tragi, poți să faci expre mapa aia. 5 la cancă. Mapa e extrem de CDS-ID. Că pe Office aici. Office chiar și dacă e mapă de Tero, ai ce să faci. Da, Adică da. dacă ești counter, nu poți să faci. Poți să joci bine și să... Mai știu când am făcut aici cu Mhm. Magu, nu Magu. Nu știu ce agency e, e pe competiție. Vertigo mi se pare o mapă extrem de ciudată și nu-mi place. Nici nu prea am jucat pe ea, dar ce? 3 nu. E mișto, cred că e cea mai echilibrată, mă. 3, nu? Da, e chiar foarte echilibrată. Dacă știi să dai smoke, chestii, poți să dai un smoke, intri să plantezi bomba, după ce făcut. Eu văd la un... Din greșeală. Ce? De doi invite din greșeală la cineva. Oricum nu o să poată să intre. Da. Vezi că de puțini oameni caută chestii. Chestii. Foarte mișuri. Este de puțin. Mhm. Aha, am dat refresh, s-a umplut lista. Mamă, decât în român, 2. Da, 1, bănuiesc. 2, 3, Sunt mai mulți. 4, 5 oameni pe cumpe. Eu văd 3, 4, da, 5. Da, ia să vedem pe Danger Zone. Unul e Supreme. Supreme e înainte de Global. Da. Adică e Supreme și un fel Global. de Global Age, dacă mai mic. Da. Mamă, uite-te pe Danger Zone cât sunt. Sunt 2 oameni și amândoi români. 2? Nimeni nu are... Dar ai văzut că pe Danger Zone sunt rancuri diferite, au alte desene. Da, sunt dragon sau ceva. Da. Nu știu, foarte, foarte șmecher. Deci Au pe încercat cumpe, ei să facă ceva cu pe ăsta, cum se cheamă? Uh, Danger Zone, da, nu, stai, când se cheamă modul ăsta de joc? Uh, Black Site sau ceva. nu, Danger e... Zone se cheamă. Nu, mă refer așa în general și PUBG-ul și Fortnite. Ah, bă, de-astea. Nici bine e bine. Aia, caramba. Stai că mă uit pe... Battle Royale. Da, Battle așa, toate... Deci am vrut ei să facă ceva cu Battle Royale ăsta, dar nu prea l-a ieșit. Nu prea se joacă lumea pe el. Era un om acolo, v-am intrat fix în el. La ce suntem? La Counter. Suntem la Tero. Da. Deci mi-au armură în warm-up. Deci ce, să nu ți armură. Pentru că e warm-up. Da, nu ți armură, nu mai poți să faci. E, nu. Ah, stai. Nu mai înțeleg nimic din jocul ăsta. Uai, cât de... E că e prost am fără. I-am la mult pe ăștia, nu. Da.
Trebuie să dau de cum? Care e ok? Trebuie să-ți dau timp. Suca, suca. Am înțeles. Nu, s-ar putea să nu fie rost, dar să zic așa. Bă, tu vezi că eu sunt simplu care n-are apa, nu. Nu poți. Nu pot. Mai am 3 viață. Bine că l-am dădea bloc. Făcea bloc al meu. Mai am 80. Unde? Și acum pe unde? Sunt, mă duc pe mid. A, cred că e scări. A, murit. I-am dat 20. Trebuia să nu mă bag pe el. A, trebuia să te ascuns. Eu să vreau? Am apăsat pe să reușit. Mi-am dat seama că te uitai așa în sus, dar nu mă arunca arma. Am apăsat F și eu pe F vorbesc. În joc. Eu pe C. E, preferi Eu pe pe F dau inspect la armă. Pe V dau inspect arbul. Ajutor! Păi ăsta Nu mai- portocaliu nu știu ce face, stă cu mine aici, dar nu face nimic. Păi dacă stați să ajut acolo, nu vine mă să mă ajute și pe mine nici. Sunt 2 geamuri. Nu, nu mai are nevoie de ajutor acum. L omorâ pe ăla, mai am cât 13 viață, l-am omorât. Vezi că sunt 2 acolo. 3. Nu sunt foarte. M-am mâncat undeva. I-am dat i-am măcar un kill acolo. Dar asta, doi din... Am 2-2-2. 2 kill-uri, 2 assist-uri, 2... Nu știu cât am. Ai 3 kill-uri, un assist și 0 de... Eu uite, 0. Vezi că iau static. Așa am avut. Bă, ești chiar... Păi n-am știut ce o static ea. Am crezut că le-a pe ăla din... Păi nici eu n-am știut, dar am văzut după aia. Nu l-ai văzut că era Mi în s-a părut stânga. că am văzut. Mi s-a părut că l-am văzut, dar n-am avut nicio reacție. Deci dacă ar vine portocaliu cu mine și stă acolo... Acolo te stă decât un om unde stau eu, nu. Bă, că am cumva cel mai mare rang dintre toți. Adică, Da, am cel mai mare rang. da, tu nu pui, nu e considerat de șalea. Nu. Da, mulțumesc, am fost kill da, mulțumesc. Și mulțumesc că intră după ce aproape mori, da. Îți mulțumesc și de asta. Până am ajuns eu, nu era bine, da? Mai am și 13 viață. Am 5. Hai, bă, deci mă feri, bă, și tot mă omor, i-am dat 15. Nu te după el. Uite-te la mov. Și la galben. Bă, tu știi că stau afecatul și nici nu se mișcă. Am murit ăla, cred. Am avut o nu bandă, dar că se prieten. Oh, mă duc pe mid, unde nici nu știu unde să mă duc. E prea multe locuri. N-am niciun loc, da, hai. Ah, ba gata, tot acolo mă duc în același loc. Și ține-mă tu de pe la scârc să nu vină pe acolo, că mă uit eu spre geamuri.
A intrat unul. A intrat o clipă apăsat cu neghevul în mână. De la domnul ăsta la rând. De la liniuța. Dar tu vezi că nu vorbește nimeni. N-am microfon. Cât timp câștigam să plece. A ieșit domnul ăsta pe care ăla. Adică cum nu știu la care ăla. Bă, eram silver dinainte, Eddie. Da, era sigur. Amândoi eram. Nu știu Da, că eram amândoi eram. gold. Când am de ranca, mă, parcă eram gold. Ține-mă tu de la scări. Hai că mai țin. Mi-a dat 2 head-uri cu S-ul. Din mers. Nu, spune-mi. Îi da report lui Dan. Este. Mamă, din Rusia are 164. Deci mi-a dat 2 head-uri din mers cu S-ul. Da, nu, Ăsta, dar nu am uite-te, dat Free Fire. Asta n-a atins pe nimeni ăsta acum. Și ai văzut cum l-am omorât ăsta cu acau? Și mie mi-a dat 3 head-uri din mers. Sau 2. Am nevoie de amul. Stop sau negreu. Deci dacă sunt acolo și sper să fie acolo, din clip a apăsat. M-a luat la autonubul, nu e bine. Păi ăla. De la ei din echipă. Vezi că îți vine unul unde n-ai băi, nu știu. Uite-te în stânga că i-am dat la 1.65. Cred că am murit, ia stai să văd. A, n-am murit. Ăla. A luat unul de la care Nu era- vede fix un colț și fix acolo e. Unul de la ea era autonub. Ia stai să-l aud. Și ăla, și era și ăla. Păi dacă am dat 69. Bă, la fix în locul ăla în care m-am mutat, la pot să te ai. E doar, da. Mamă, te-ai văzut? Nici nu trăgea în el. Trăgea în perete. Bă, nu știu ce ai, dar ce nu mă trage după ei? Nu, da, Ce nu trag după ei? avea ținta în perete. Păi, da. Nu înțeleg. Eu când pun ținta pe perete nici nu mai trag, eu doar pur și simplu mă prins, dar aparent prea bine să tragi că, uite, văd că poți să faci kill-uri. Păi, ținta era peretele mic. Da. Hai că nu merserăm 3 pe ei. Bă, uite-te mă cum dă 4 head-uri și muri iar. Dar acum că mă uit acolo nu e nimeni. Dacă nu mă uit, e plin. A, să luat unde la noi auto. Nu. Bă, ce noroc am. Unde e că nu mă uitam pe tine? Deci nu înțeleg. Deci m-am dus pe acolo, m-am uitat prin site. Tipa venit, pe mine și m-a head. Uite la asta, în auto. Genial e mă. Wow. Și domnul ăsta care trăgea bine. Trebuie să îi dăm și puțin. What? Bă, cât noroc are și ăsta. Era ținta pe el. Dacă asta vreau să zic. Nu, da. A avut noroc. Mereu când lumea se oprește, cred că am eu la... Mi-aș lua AVP, dar Mi-am luat mine pe ce. Bine. da. Da.
Și-a dat la unul report, dar nu știu la cine. Pe domnul Domnul. Cel mai prost smoke. În caz că vrei să știi, eu am dat aici. Mă, arunc pe joc. Aha, pus să-i dau și eu un foc, de unde? Că ăla cu autonomul... Da, adevărul că ai stat și mine, ai stat în mine. A virat focul ăla un pic acolo. Acum se duceați, mă. Pe E de luăm. Ah, da. Scuză-mă pe mine. N-ai mă ce să faci la ăla cu autonomul, că ăla trage și no-scope și scope tot în nimerici. Și dă și damage mult, măcar dacă n-ar fi dat așa de mult. Da, am mâncat așa să dau bani. Acum o rundă aveam bani de RP, acum nu mai. Da, și domnul ăla de ce rost e. Bă, tu Dacă ai câte ești un kill da. pe rundă, într-un fel. Vă duceți toți pe acolo, mă? Iar îmi luai hate, bă, deci îmi iau numai hate-uri, mor din primele 5 secunde ale rundei. Am făcut 2 kill-uri. Ce zeu. Andres, 2 kill-uri. Cu ce zeu? Ce zeu. De unde ai avut atâtea gloanțe? Păi, am tras la un 2 și am făcut 4. Și mă am și rămas, adică Da, specialist. de ce nu știu să mai fac? Mor din prima. Stau timp aici la un static, ce să mai fac? Că, uite-te și tu, eram... Hai. Uite cum te depărtezi la... Aha, uite-te, așa mă pe mine, dar nu cu restul armelor. Dar am văzut, mă, asta e partea proastă, că l-am văzut și mi se pare ceva și din dat până Și pulă acum să Dar vezi, n-am crezut pe el. să stai AFK, să stai spectate aproape toată runda. Nu știu ce stă aici, că stă pe mult în spate, uite și spre la masă. Gândiți-ne, movul, dacă intră. Da, da, după aia ce că nu fac nimic. Ale, Păi da, nu știu unde stau la masă, din ce parte să mă uit. poți să uiți în ambele părți. Că te-ai pus. A dat? Da. Mhm. Luăm. Du-te la prima, nu ca cu nas. Nu ajungi. Șanse să te duci să nu treacă la cu ăsta. De unde mă vede? Că eram în smoke. Putea să-ți vadă picioarele, cred. A, bă, că nici nu știu de unde m-am luat. În față, Că de spate, obicei, de obicei cam așa e jocul ăsta. spate, măcar de știam de unde, știi, de pe, din spate, din față, dar nu. Eu sunt în smoke, dar el mă vede. Iar mă cu ce zeu. Bă, și la început jucai decent așa, acum. Mă, de prost am Iar mi-am luat hate, deci mi-au... Îi dai report la asta. Nu cred că era report, dar tot țineam mici. Nu, deci ăla cu AUG-ul, uite ăsta, Saules, ăla de... De reportul nouă. Da. Da, nu prea cred că ați din greșeală în el. Are 2 kill-uri săracul și... Deci ăla Saules are și AUG și dă mai mult. Uite-te și la asta. Nu știu, nu Ăsta știu, asta cu câtârlău. A, Da, i-a omorât pe amândoi cu mă câtârlău. enervează oameni de genul. Adică nu fac nimic toată partea și nu fac nimic, nu fac nimic și toată ei sunt cei mai buni. 2 hit-uri, nu știu care a fost ăla.
M-a dus iarăși. Poate reușesc să fac ceva. Da, mi-a dat normal. Normal, nu. Nu, cu power la PvP-ul și mi-a dat hit, normal. Se putea să nu stai acolo chem. Cum te știa? I-am dat 99. Cum te știa? Nu știu. I-am dat 99. Dar oricum, probabil că a verificat, vrea să verifice lumea. Totuși. El nu-i midu. Nu știu, zic nu. Ia ce e? Side hole. Mai avea unul HP și l-am omorât. Toată oraș pe ei, dacă îmi dă la hit, nu mai joc. Da, bandă. Nu mai pot. Mergem rush pe ei. Am avut o rundă bună, în care m-am dus la și am făcut ceva. Normal că toți se găsesc să vină în determinez, mai e un autonomul. Na, bine că tu să alegi armă. Te duci aici la murat de 4 ori până acum, aoleu. Unde e? Că nu știu unde e. Eram pază la ușa aia gigantică. Cum? Băi, am dat... E greu să gândești. Când a apucat să-mi dea 2 hituri? Sau câte, nu știu câte mi-a dat, dar... Nu am văzut cum trage arma aia. Păi, da... Bă, și zici, Cu arma aia, într-o secundă dai 2 hit-uri. gândește că toată lumea zice că asta e auto, nu știu ce, dar frate, uite, când îți iei o armă de-asta, Păi faci... e autonoob, asta se numește autonoob. Bă, dar faci kill-uri cu Ce ea. noob face kill cu ea. Da, da. Păi da, se numește autonoob. Păi da, practic intentează că faci kill nu că e noob sau că nu ești. E că, uite, câștigă meciul cu are auto noob. Bă, e noob. O fi noob, da, uite, că face kill-uri și orice kill. Îți zic că dacă unii de la își nu știu, dacă îi dau ca o mână, Făcui greșeală. Mie și mie se merge. Las. nu. Ce să zic. Da, Nu, las. Hai Nu tot pot. tragi pe ei. eu știu să trag cu ăla, Da. cât de cât. Da, ce să-i faci mă la acolo? Uite cum stai ca prost Da, acolo. vezi că 2 autonoob, uite-te acolo. Ce vrei să mă uite? 2 stăteau, avea autonoob. 3 aveau autonoob, cred. A venit un autonoob la spre mine, unul faza autonoob, unul pe tine te-a omorât pe tine cu autonoobul. Nu. Ce pot să zic? Oameni foarte buni. Oameni foarte buni. Aha. Report. Tab, 9, report, well taking, submit. Totuși, hai să mai dăm așa. Deci nu prea știu ce o să facem. Am 6 kill-uri. Ce stai acum? E vreau puțin aici. Uite, iar, deci avem câți au autonoob. Până acum unul. Aha, aici eu te-am dat. Să vezi să dau frena. Mai am 12 viață, hel. Așa cum dau. Făcut Da, 3 și kill-uri. pleci? Eu mă pe toți cu autonoobul, dacă vrei ia, că ai de unde alege. Stai un pic. Intru M-a eu. luat. Păi ziceam că intru eu, dar Ei, nu, că m-a luat, nu de aici m-a luat, de la oglinzi, De de la acolo te-a geam. luat. Ia autonoob, că e Free Fire cu Da, el. Vezi că stă cu câtârlul. E fix în cul. Bravo. Acolo. Da, nu, că stai că zic eu dacă... nu, le-am omorât, le-am omorât. Ăla care era acolo. Deci pe toți trebuie mă cu autonomul, na, ca să învăț minte. Știi cu ce am mă cu Mac 10-le.
Crezi că ăsta e un de ăla? Da, are un fel de... Poate pare? Da. Poate așa e skin. E cred așa, e skin, că nu ar fi un de ăla acolo. Ei, MVP. Era cu 44% wire de la team. Stai, ce scria? nu cred că am tras cel mult 3 glanțe luni de asta. A făcut 3 kg, m-am dus, le-am dat pe cap la toți. Să mai joace cu autonomul, că mi-au numai max 10 acum. Pe unde mergem? Deci îți zic acum, un prost, doi proști la ambulă, un proști la nu. Da, nu e chiar atât de Hai rău, că dar nici mai ăla nici n-a plecat. am sărit. Nu rămână. Dacă să zicem. E la o static și e unul sus aici, fix cu minții sus. Și are dual beretas. Voi să dăm asta singur. Nu sărtim. Oh! Bă, uite-te acolo sus. Uite cum stă prostul acolo. Bă, uite-te sus, am intrat direct. Nici nu așa, direct la amândoi am dat câte unul, câte două head-uri în cap. Deci așa la amândoi, pac, pac. Speram că o să prind de head-uri, deși L-am prins, mamă, deci am intrat așa, hai cu... un joc demoralizant de pro. M-am dus YOLO, știi, și direct, pac, direct pe cap le-am țintit. Uite, cam așa sunt kill-uri de la Global Elite. O să vezi replay-ul pe live. Eh. Da, vezi să vede. Uite unde bun. În 10 minute cum am să la flash? Probabil să Da, uite-te la el, sare și intră înapoi. Ăsta e pro. Asta face mișto sau așa? Sau nu-și dă seama de unde trage? nu, mă, cred că e extrem de prost. Nu cred că își dădea seama de unde trage. O, e așa cu spatele și e mai avea doi viață. Mi-am văzut ce că Iar îmi la UMP fără să-mi vreau. Mai am și 600 de bani. Hai că ți-am mie pe noi și dam eu. Hai, Nu găsesc. nu, hai pe aici. Am ieșit cu, venit cu Nova, mă. Vezi că stunii pe mine. Aha, am are un cub, are unul. Vezi că e unul ca BP-ul. Sau scout. Bă. Da. Mincționez pe tine. Uite-te cum nu mai putem să atingem la putere. Cât timp sunt ei la tero. Da, chiar că are 3 runde la rând. Nu știu, mi se pare că stau prea uniți. Ei stau chem, nu se duc rush. Noi am dus, m-am jucat 3 runde. Eu m-am dus 3 runde, cred că am dus 2. Da. Bine, noi și avansăm, știi, adică noi nu stăm la o statici, noi stăm mai în față. Am la bine. Ce să-i faci, mă, că stă cu USG-ul ăla, îmi dă direct cap. Vezi că stă cu scout-ul, că ai auzit. Nu o să mai iasă. Unde sunt eu? Uai, sunt toți! Retrage-te.
Eu înțeleg de ce de așa de puțin de meci. What the fuck? Nu, că l-a tras. Băi, ia-ți mă altă armă. Ce mă, dar normal e viața. Avea AVP sau scout ăla. Ba da, sau. Mă, e viața. Bă, Ce tu e știi că altă de când armă? început asta la carte n-am vrut să-i bani nici de S. Eu am bani de asta acum. Zic că de puțin mai bună aveam. De puțin mai bună aveam. Deci așa e bine, mă. Te duci pici de la smoke. Te duci central. Dăm pe haja. Te dăm pe suleț. Uite. Nu am văzut pe unul. E prea plan. Ai cădat ani. Vrei să nu stai cu... Cât a dat? De la 37. Asta, uite-te la ele. Adevăr, asta putea să stai și bine să mă apere. Nu? El vrea să ia bani, să ia 9. Lung AWP. Nu, bine, bine. Mamă, și asta are un noroc. Deci, ai văzut că nu și-a dat seama, nu și-a dat seama că e după perete, a crezut că e lung. Am jucat cu ăsta pe celălalt. Nu poți să iei pe amândoi? Așa am prost. Păi bă, nu pe amândoi odată. Să-l dai... Păi l-avem până în urmă. Nu, pe urmă. A, da, mă, am uitat. Dislocat? Aha. Hai bă, deci eu de 4 runde încoace mor numai că stau așa cu scout. Bine că normal. Cum să nu vină el la și pe mine? Că, da, asta fac toți oamenii. Omul te omul după nu te retragi, știi? A venit trash pe După ăla nu cu te AWP-ul. retragi. Te duci rași, tati, du-te rași pe ei. Asta e logica, sigur. Omorul nu, ești bun. Bine, că asta trage. Să trag ce trage. Ca mine. Aoleu, uite-te la asta, se uită, Dani. Stă posibil, și vii să-mi iese la se întoarce. Nu, bravo. La ei mai câte 1, câte 2 maxim, la noi... Vii tot pe acolo și încerci să omori pe ăla? Mă, sigur, mi-au soaie scout. Vii pe acolo și de dau cu scăpă de ofensă. Dacă te-ai urca, că a vrut să-și avans și tot nu reușit să te urci. De ce te duci două smoke? Îmi place ce precaut suntem. E unul în boschete. Nu, zdini. Eu sunt după perete, el pe mine. Și nimeresc, să nu Era mă. unul în boschete și unul la colț acolo. Nu, și mă enervează jocul ăsta, unul. Sunt după perete, diferența de ping. Nu, hai să te dăm înapoi. Te enervează asta? Păi, hai să te omoare toți atunci. Nu. Și vrea să spună că nu se aștepta să-i vină nimeni, adică. Mai erau treabă în viață, să dea acolo frumos crunch. Nu, e la mine. Bă, deci n-a vrut să-i bani nici de SG, nici de... Bine, de S a vrut să-i bani o rundă, după aia nu a vrut să-i bani. Ăla are 7000 de bani. Unul a dat rush.
Dar cine de smoke-ul ăsta aici? Ei? Nu am dat. Nu, mulțumesc. Hai, că bagă de pe ei. Eu nu văd nimic. Ia mă puse câtârle. Ce plictisitor e să te uiți la unul. Bine că vreau să-ți iau AK. Dar ei nu, eu te omor. Dă-te mă ăla. Ei cred că vreo 3 sau 4 oameni au cu autonomul. Oh, a doua rundă când am bani de ES, dar nu vreau să-mi iau că după aia rămân pe 0. Nu asta, mă. Deal utility damage. Bă, vă să răzbesc pe acolo. Da, normal că stau unul chem. Puțin fix în locul ăla. Bă, știi cum am omorât? Doi oameni cu autonomul până acum. Ai văzut cum am omorât? Deci a dăduseră smoke și picioarele mi se vedeau, știi? Și tragea la picioare și m-a omorât. Eu uite-l pe ăsta. Hai că mi se pare că n-avea. Dar nu l-a Auto? văzut pe ăla altul sau? Nu știu dacă l-a văzut, cred că l-a văzut. Ia uzi-l. Ăla e scope de autonom. Mamă, bă, deci ăsta era asta enervant când joacă cu autonomul. Și eu nu se dă unde au bani. De autonom, să-și ia în 3... Cum unde au bani? Că A, trebuie să ai decât bani o rundă, că după aia faci kill și mai mai faci bani. bagi o rundă, faci kill-uri, mai faci bani. Și să te gândești, ăsta au și pe 3. Rămâne unul, să zicem, fără autonom. Și Eu iau fără bani, altul. ia altul. Da, ia altul. Hai că ți-au eu, ce? Am destui bani. Ia uzi-l. L-ai auzit? Ia uzi și pe la tine pe acolo. Și nu că iau zăl, iau Bine, zăi. îi mă moară prin smoke, mă. Vezi că i-am dat 2 damage dacă te încălzi. Report. Ce ți-a făcut? Ți-a dat prin fum? Head, cu AVP-ul prin fum. Prin fum. În timp ce mă făceam stânga-dreapta pe coridorul ăla, mă ceam cât de mult puteam stânga-până, mă ceam cât de mult puteam dreapta. Ăla stă, deci acolo, uite, unul la cutia aia e cu autonomul. Că trăgea după mine, dar m-a ratat. Uite, ia uite-l, îl văzuși? Și mai e unul pe mid sau doi. Nu înțeleg cum toți oamenii joc ăsta joacă, bă. Oh! Și sincer să spun și-o meritau. A făcut double kill-ul. Ia, stai că nu știu de unde trage. Îi vine raș cu autonubul acum ăla de pe... Ia. A, nu-i Uite, vine. da, nu, în ăsta, dar nu ne. Ba da, ăsta te-a omorât pe tine. Păi Dan, bă, ăsta, așa, da, bine, Dan, unde e ăsta? Bă, ăsta te-a omorât. Am bani, bă. Am bani de autonom, dar nu iau. Da, seama, nu. De ce pe ultim... A, am 12 kg. Și tu ai 14 și ești pe locul 2. Hai că-s prost. Dă-te, mă! Hai, mă, acolo. Am crezut că n-ave, am crezut că are autonom. Normal, că el ținea, Să n-ai puțin armură. fix în locul ăla. Cum să nu? Că așa stau toți oamenii. Uite-te la asta unde ține ținta. Tare din ei. 2000 ăla. A, ăla sunt 3, mă. Ia. Hai că acum e 1v5 și 3 dintre ei au autonom și 1 AVP. Nu. Abia aștept să ieșim de silver. Dacă ieșim. Am avut o ocazie, dar... Mergea de infern, o să rămână în istorie. Deci, am făcut și vreo 10.000, nu 10, hai să 8, nu, 6. 8. Da, cred că 6.000. 6, că 8 erau în total pe Și- coloana aia și... Cine ce nu are în cap, mulțumesc.
Gata, l-am împalat cu AVP-ul. Am avut sâmpi de emoții. Nu știi cum îți dau smoke fix în capul coridorului? De chef și de putere? Uite-l! Te primul bronze head! Pleacă de aici! Pleacă de aici! Eu înțeleg Primul ăștia, bronze nu știu head! cum de nu mor. Ce să dăm în față smoke-ul și nu luat one tap prin smoke? Ce? Uite, nu mă întreb cum nu mor. Uite, dă-mă pe ce stângă aia principal și auto, nu? Da, așa la prost, ai văzut cum ai tras? Nu am văzut, că mă uitam pe celălalt, dar vedeam pe altă. Paper, hiding. Îți dau mult. Nu, bine, eu dau info. Hai, cineva nu știe. E nasol să joci când n-ai info. Mai și atunci noi de echipă eram pe Miraj, mi se pare. Vorbeau oia într-una. Dădeau toate inforile, nici nu plecam din bază, deja ceau. Acolo, zic, mamă, cât de prost, e ultimul prost. Mă... Trebuie să plâng. Bă, și tot... Ce să le faci? Hai pe 90. Hai, pe 90, nu, ce să mă iau. SSG. Eză. Eză, au jucat toți pe auto, nu bula, Eză. Bravo, ăla, ce a fost acesta? Ce e mai bun jucător de auto nou? Hai că ne luăm toți pe, arme de raș, mai puțin asta cu augul. E unul cu auto nou. Nu. Nu mă mai juc pe asta. Cum, bă, că... I-am dat 50. Sincer să fiu, Deci nu eu mă merg joc pe raș, asta. alerg cu P90, dar el tot mai merge cu auto. Bine, Sincer puteți să deci nu mai vreau să mă joc jocul. dacă și meciul următor dăm de noob de ăștia, mai bine jucăm wingman, știi? Deci nu mai pot, deci toate echipa nu are auto nu. Ăla e de acolo, wingman, nu știi? Că suntem noi doi, ne cunoaștem, dăm info unul la altul. Păi asta e chestia, că Wingman ai știi că noi doi pare că nu că nu joci tu jocul, știi? Da, Sau când jucăm amândoi, jucăm amândoi. da. Da, ești cu cine să joci mai? Degeaba suntem, dăm noi doi info unul la altul dacă... Adică, tot, hai să zici că nu am fost noi mari oameni. Iar ai Da. primit skin ăla pe max 10. Soules, Don, Bocoz, Moli, Like Soga, clickbait. toți patru. Am luat eu 2 participanți, 3 Toți, participanți, 4 participanți. Noi toți 4 la răm participanți. În afară. toți cinci. De din echipă jucau cu scop, cu armă de scop. Deci erau Ori graveau. VP, ori autonom. Deci toți Nu 4 am de avut la... niciodată. Decât domină Deci la... nu am dat o armă. Ei, Factoriniu. Hai să ne uităm. Cred că toate sunt factorii. Da, Factoriniu. Da, spusese tu. Da, e cam niște... Nu, alea max 10, alea silver. Ia, uite, pe ăsta le-am primit din... Da, Battle Scared. Ce ăla? Păi lasă-mă Deci mă, ce că eu am visual. și eu unul Nova Field Tested. Un Negev la clasic minimal wear. Băi, de Zis că mai dăm unul de cumpăr. vrei să dăm iar? Nu știu, dacă vrei, da. Bine, mie mi-ar place, știi că am... fac mult XP, știi? Făcui jumătate de XP, făcui rank 35 și încă aproape jumătate. Am zis mulți. Eu am făcut 900 de la... De exemplu, Da, uite, spus, acum am avut să iau o grămadă de weekly bonus XP. Și am puteam trecut... 9, Da. am făcut rank 9. Bine. Păi asta e chestia, că ți se resetează în fiecare săptămână, știi? Duminică la 12 din câte știu se resetează. Și cu cât joci mai mult, cu atât îți scade weekly bonusul, știi, se consumă Da, sau... din câte știu, da. Asta nu contează. 0.10. 0.10. Ok, pot. Ok, pot. Mamă, skin-ul ăla de SG al meu e... well worn. SG? Altă cum Ce e? este SG? SSG. Ăla e Abyss. Nu, stai, nu găsesc. Ăla cu albastru, mă, pe Ce scout. nu?
Nu găseam. Al meu e field tested. Nu așa, parcă îmi place puțin mai mult al tău, care e așa mai mult alb. E mai șmecher al tău, că al tău ai mai multe culori, al meu e mai spălăcit. Oh, hai că e miraj mapa noastră, e mai mult a ta, da. Mai mult a mea, da. Dacă începem la Dacă Hunter, pica iar dacă Office, nu începem la, dădeam accept. dacă începem la Hunter, s-ar putea să fie un meci. Mamă, deci atunci când dădui la ea două head-uri și e gândește că 1v2 și le-am dat la amândoi câte 4 head-uri. Tic, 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 tic. Nu știu, mă, da. Cred că Deci așa nu n-am dat niciodată. ce mentalitate să ai, mă, să joci doar autonom. Deci, partea între eu nu pot să, nu știu, nu pot să trag autonom. Trag extrem de prost. Apa, cumva. Deși orice nu pot să trag. Dar nu. Tu nu ești, nu. Dacă nu-i să trag. Asta e, să nu, să nu sunt și nu știu să trag pe ea. Da, mi se pare prea unbalanced. Nu-i bine. Da, măcar să fii, bă, să fii autonom, dar sunt de damage și că dă damage ca un AK. Două glanțe mi se pare că trebuie să-ți dea în piept și ești mort. Da, da, două gloanțe. Suntem hunteri. Normal, că trage ăla. Lol, ce nume are. Te văzut cum îl cheamă? Uite-te pe cine avem în echipa noastră, Edi. Uite-te puțin. Un rus. Nu, uite-te la Dano. Asta e că nu merge. Ia Ah, uite, da. Danone. Mai știi cine era Danone? Ăla cu Danone. autonom. Uite-mă cum să dăm de Danone. Tu vezi că erau șanse să picăm cu el și să fie în echipa noastră. Da, bă, că nu e cam praf. Când nu are autonom. Mă... E unul kitchen. Ce să-i faci, mă, la ăla? Cu avem pe un kitchen. Mori. Da, bă, intră cu locul ăsta. Deve să aici. Am și aici, să-l găsi pe jos. Am văzut că eu am luat. Din aia, deși nu-l vedeam. Hai că da. Hello. Oh, așa zic tot și după aia la finalul... Hi. Hai, doi oameni care vorbesc? Tu nu văzi? Hello. Foarte. Mulțumesc, dar singur am ce nu știi. Nu, că te țin Come to și be. eu. E B, prostule. Ne-am dat seama. Dar putea să... B, all B. Da, mă, bine, veni răstos pe mine. Sunt doi kitchen. Ăla vezi că al tău fuge. Te vezi, mai. Mulțumesc. Ne-a dat Eli ăla flash, n-am mai văzut nimic. Mamă, ce fuge, parcă are de... ce are de... Wow, 50 la asta. Fuge asta de bombă, zici că e ca de... pierde jumătate de armură, care oricum... Dar oricum trebuie să dea 1000 să... Dar nu înțeleg, dacă la counter, la Tero, după prima rundă poți să-ți iei Mark 10, de ce la counter poți să-ți iei decât shotgun? De ce nu poți să-ți iei tot SMG? Nu e corect. Practic, într-un fel, sunt singur am. Păi da, springul arme cu 1050, dar trebuie să fie și la counter un skin, un... Practic, și se gândesc B.
E mai ușor să ții decât să intri, știi? Și de-aia am făcut prețul de echilibru. Cacao e cu 400 mai ieftin decât. Hai că are ca unul. Don't push. Și că dă un push. L-ai ratat. No, cât ar trebui să dau un ăla? Tu l-ai tras în ăla 3 hit sau 2 și le-ai ratat toate hit-uri, eu înțeleg cum, că... Într-un am dat un hit și am dat 58 și într-un am dat un hit și am dat 2 hit și am dat 26. Și uneori... Bine, dacă dau raj spre, aia e, îmi pare rău de aici. Am 150 de glanțe. Unul a rampă. Nu bine că atunci când mă duc eu. Two guys in two ramp. Ia-mă. Ia. A, deci, M-a luat din City cumva. Pare da. a ieșit primul glanț head. Eu înțeleg cum a ajuns la City, că mid-ul... Eu nu înțeleg cum oamenii ies când dau primul glanț head, mereu. Nu știu, zici că ai văzut cât e atacul unui putere normal, nu? Deci atacul meu în loc de corp. Dacă îmi dau piciorul în tare, sunt Mamă, de ce ar mai murea? A, și mai veni unul mid. Oh, l-am murit și pe ăla. Mama, mai veni... Sunt toți pe mid, nu știu. Au murit doi, mai veni unul. nu știu că dacă 2 plus 1, nu Vezi știu, ai că-l învățat vezi dacă te matematică urci până aici. acum. 2 plus 1 dacă e 3. Da, m-am gândit că o să mai... Ia uite, deci am zis că-s toți, mai veni unul. Dar nu știu că ăștia vin așa pe ture, mor toți, mai vin și eu. Tu știi cum au venit ei? A venit primul. L-am omorât pe ăla, peste 2 secunde a ieșit și al doilea. L-am omorât și pe ăla, peste 2 secunde a ieșit și al treilea. Știți așa în șir indian, unul după altul. Please drop IK. Când mă duc eu, nu vine nimeni. Când mă duc eu, deci așa facem, stau singur. Nu, pe mă duc mid și după aia țin și mid și palace, știi? Asta e singur și îți zic că nu vine nimeni. Nu, că asta nu. Dacă vezi că au bani de AVP-ul și mă mor acum. Sunt, da? Da, e unul cel puțin, da. M-a ajutat și cu ăla. Cum m-a... De unde m-am omorât? E, Dima, tu ce țineai? In two ramp. Mai nimic, că avem 20 viață. Mă din palace. Deci m-am chinuit să nu moară și totuși m-am chinuit să fac ce chestii. What? Asta ce nu e acá? Mamă, Bă, cu ce tu- robotic se mișcă Dan ăsta. Și până acum Da, scautul da, nu da. era... M-am gândit că vorbești de dau mult. Îi dau și eu. Cum îl chema? Nu știu, am dat mult la toți. Și... Că nu înțeleg ce zic. Asta jumătate de oră. Bine că țineți amândoi, au. Mamă, cum... Nu vine să cred cum a plantat bomba Da, în B. nici mie nu vine să cred. Adică B erau atât de mulți oameni în B că n-aveai loc să mergi.
De ce s-a oprit? De ce? Mamă, cum trage, uite-te la Dan. Ai văzut cum tragea? Mai că... Te gândești că asta nu văzut? Trage în timp ce merge. Vai de capul lui. Da, dai de fuse. Bă, te-ai văzut cum tragea? Că dacă dădea one tap sau hai să zicem că nu dădea spray, dădea așa tâc, îl omora. Că era ocupat cu ăla la altul al lui. Și după aia dădea diffuse, dar nu, el trage în timp ce merge. Nu mai înțeleg nimic. Deci nu înțeleg cum un om poate să fie, cum un om poate să fie atât de bun cu Aia, AVP-ul. parcă cu auto nu, că cu auto. Nu, că l-am jucat mai mult cu AVP-ul. Cum poate să fie destul de ok cu AVP-ul și extrem, dar extrem de prost cu orice. Nu e nimeni pe alas. Da, doar spune același lucru, dar nu e considerare de Ah, tu, așa ești comod atât de mult. Am crezut că Mie și... doi. Îi văd Știu. pe hartă. Cum uite. Urcă de sus, urcă de sus. Nu, au plecat. Vă însă ne bustăm în plan. Da, el se toace și îmi dă one tap. Vezi că e... N-am văzut, dar auzeam și pe ăla chat. Auzeam și pe ăla short cum fugea pe acolo și... Nu. Dar nu, ăla care joacă extrem de bine. E curat. Rampă. L-am omorât pe ăla cu AWP-ul, nu cred. What? Rampă de morți. Practic am fugit, am stat în zbunul, le-am lăsat să bea, că v-am băgat pe ei, nu fugi, că nu merg, și tu fugi. Unde e bomba? Aproape. Nu, bebe, da. Trebuie să mulțăm short, dacă e pe acolo. Short. Nu, short e mid, e top mid. Ha, bă, vă moară pe toți. Nu ne A omoară, luat bomba. nu ne omoară. Bravo. Se ducea, a? Da, vrea. Unde e cel mai Nu, acolo. Deci. Dar ce frumos ne-am făcut acolo. E un pălț. Doi pălți. Mă, trebuia să dă incendiară cum mă uitam, da? Trebuie să te duci la un... Mă uit eu pe ala, ține tu rampa, că mă uit eu. Trebuie să te duci pe el. Vezi că vin unul conector, unul short. Uite cum, deci uită-te! Ai. Și asta merge cu shift-ul în B. Ăsta avea bonză 6 merge sau ceva. Dar este așa tigă, așa mudă. Nu. Nu. Am zis să tragem cu dinții de acolo. Am la scout din greșeală. Am zis să jucăm până la ăla. Deci că eu din unul sunt pe Miraj. Oricum, da, să noi...
Uai, ce frumos a fost asta. Mi-ai dat pe mine? Da. Un singur ai, un smoke. Mai- Dat, Mai e unul mid. e un smoke dat city? Nu Cred mai că e. e printea. Da, bine. Are AVP-ul. Să lucrăm cu fără. Nu am. Bine, vezi, lucrăm cu fără. Under. Bomba e under. M-a pus așteptat. S-a întors înapoi bomba. Am văzut, a ieșit doar un pic și... A, ba nu, uite. Oh. Short. Sau ba nu. E ușor. Mamă, bă, cum stai, frate. Da, pe fără camp, ia de camp. Da, de pe un. Da, să iau pe un mult. Tu de unde ai, mă, bani, atâția bani și te lași AVP? A, Bine, așa că am fost în selecție grea să iau de pe un. Mă, ne. Ce-am fost? Am văzut cum a fost. Mă duc pe. Mă duc pe. Încă tu short. Short. sunt eu under-ul. Ah, sunt... A, da, smoke pe short. No, erau. Omul, puteți dă-te smoke și stă pusese acolo, crouch. Ești. Vezi? De ce? A tras un cărător întreg după tine. Da, eram în Și trăsesc. tot. Cred că poți să tragi vreo 20 de grame din asta de tău. Păi și ce? Eu am sărit, că dacă nu săream am murat mai repede. Să nu prinde. Bă, tu ai 14 kills, unde e? Bravo, dă dură foc peste smoke. Nu e nimeni în palace. Nu, cred că aș putea să spun același lucru despre. Bine, someone, ok. Nu e nimeni în rampă. What? Ok, că vedeam, da, nu vedeam de foc. Da, nu, ăsta trage din ce fuge. Văd. Da, da, stai cu spatele. Vor să dea timpul că mi postea ăstora. Mamă, deci nu te câți bani am? Am 300 de bani. Am 3700 de avut, deci am un. Hai să-mi iau și un pistol. Da, mi-a dat un mare fufleș al meu. Nu e nimeni, că mă uitai eu pe sub rampă. Ok, bă, vedeți. Mă bag. Da, cred tu, dar de minime. Cât i-am dat? 75 cumva? 76. Na, pe nu nimeni, nu mă fac că se duc pe ei. Am zis că dau abandon. Ai 14 kg, ești prost. Nu, mai avea 14 kg. 3, 5, 5.
Nu se duce. Când vă duceți toți, când vă duceți toți, nu duce nimic. Că m-am dus numai ea. Tu, da, proști ăștia. N-ai văzut că stau cu Deci mie drop. 2 Da, de fapt, Ce? n-asta niște n-ai bani. Da, mi-aruncai și arma, dacă mi-o fură vreunul. Uite. Uite. Nu este duci. Da. De ce e grafitul ăla pe perete cu AWP-ul? Cu aripi? Că a făcut 1-2 kill-uri. A făcut 4 din săritură. Cu AWP-ul. Double kill? Da. Da, pot din săritură cu AWP-ul. Oh. Oricum mai sunt, mai ieși de pe Overpass. E fain că bagă chestii de-astea pe care le fac playerii. Da, aveți 2000, am dat 80, 20. Short, am făcut și asta ceva. A fost, bă. S-a găsit ceva prin microfonul meu? S-au niște aplauze, cred. Nu, a fost pur din cap. Ah! De ce? Da, deci avea shotgun și era BP pe jos. Așa, Și aici. a păstrat shotgun-ul? Da. A, uite, îl văd. Ori mid, ori la mine. Mid. Unde stai, ce culoare ești tu, galben? Mid. Short. Eu, da, short, am zis bine. Hai, bă, mă știa. What? Nu am înțeles nimic ce a făcut asta. Din nou clip, ce a făcut un clip să-l... Nu știu cum mă știa ăla, că... Îl făcea crouch, făcea dreapta și trecea cu acau. Îmi place, o mare punctieră. Omul are 4 când se plânge când am luat el la zi. Am dat... Ma. Și normal că ție toți nu ți-am dat atât de mult, dar mie mi-am dat. Nu, e un ușor. Stai acum. Era unul. Mi-am dat 62. Ia-o zel. Dă-i în lemnul ăla. Nu, da. What? Cum a dat aia? Ăla. Mi-am dat 2 head-uri, cred. Bă, Înseamnă... mi-am dat 99 întreg. A, înseamnă că erau doi, că eu am dat la altul. Mi-am dat 99 întreg. La no clips. Mulțumesc, joc. De Foarte fapt. frumos. Partea ta. Da, ba nu ăluia i-am dat lui ăla no clips. Eu am dat lui Eli. Eli m-a bătut pe mine. A, Eli. Ah. Bă, ia. Bă, ia, omul se duce. Băi. Și mi-e spus, asta e cumva fix la care... Nu, Nu. ăla e mov. Păi, dar tu vrei să intrați. Păi până ajung eu... What? M-am omorât, deci sărisem din pala și mă omoară niște lucruri. Așa, ăla mă omoră și pe mine. Bă, tu vezi Nu cum, mi-a nimeni niciun glon și ultimul două vezi cum omoră ăștia cu capete, cu un head la fiecare și mor. Bine, ăla nu s-a luat armură. Deci ăsta nu și-a nici armură, nici alt pistol.
Se pare că dacă dau bani tot în Instagram, deci... Nu, portabil și unde e? Hai, să ne ducem... Hai, Să- că bomba ia. Aha, S-a dus Raș cumva? nu s-a dus la se trage. Nu, bine. E unul cu jungle. Da. Ce să-i faci? E că am tras. Jungle, a, nu mai e. Te auzi când încărcai. Uite-te la Da, dar mai asta. era o secundă până terminam de încărcat. Ai văzut Asta unde vrea la să planteze în ninja. Aha. Mai fă o dată, că trebuia să te faci. Vă calcă bomba în picioare. Adică, nu știu cum se zice de la nu. Nu sunt. Nu sunt dispoziția bună, nici nu joc bine. N-am chef să mă cer. Las-l așa. Să se simte bine că e bun rău. Aha. Uite cum s-a pus, uite cum s-a pus. Știți cum se îndeplă ușa? Știi cum se îndeplă ușa? Bine, a stat o jumătate de oră să-mi dea un hit de shotgun. Mi-a dat 5 Am damage. luat pe și troll. Mi-a dat 2 hituri. Mi-a dat 5 damage și mi-a dat încă. Asta e Mă, prost? Îl omor dacă mai dă un hit. Duceți-vă acolo, omorul. Să nu vrea să iau. Bă, deci îi dă 2 un hit, îi dă 2 puțin. 30 damage i-am dat. Ăla, el îmi dă 4 hituri cu shotgun-ul. Dacă mi-am dă și runda viitoare la 1. Nu-l omorul, lasă-l să șel. Lasă-l să șel. Stai vă ce prost dacă nu mi era ușa. Am văzut, Și că dar intra printr-o dacă- gaură de muscă. am văzut, dar la omorul asta nu înseamnă că o să devină mai bun. Nu, dar o să fii mai prost. Are cum să fii mai prost de atât? Stai că nici nu mă uitai care dintre ei. Ozi cumva? A, da, E rozele. ca oz. Mov. Ia. Da, nu. Unde mergem? Nu, să mă duc mie. Hai că mă duc și eu. Cu garlicul. De chiar da, leg, nu știu dacă eu sau... Nu știu dacă e de băietul sau eu. E unul conector. E Nu, bine, dar știu- mai mult în A decât în conector. Măcar știm că omul geam e mort. Ah, ce și-a luat la E săracul. A, de fapt nu e sărac. Dar țintești și tu la cap. Nu, zi! Te uitai pe mine? Da, am văzut. Oricum erai low. Aveai 20 viață. Nu, dar poate apucam să fug, de asta e chestia, că fugeam. Ele, da. Mai știi că făcea pe aia prost? Mhm. Gata, Nu. s-a dus și meciul ăsta. Acum se termină. Am avut și mai vin de la frumos, după urmat 4 meciuri, cu 5 meciuri, cu locul ăsta, numai de o foame care las. Uite-te la port... Ah, am căzut ce bei. Ia, am înțeles. Autonom. Jungle AVP. E că am dat. Da. Incendiar. Plantează.
Lasă-i. Mamă, cu de prost am tras. What? Na, De unde am m-a ieșit- omorât ăla și pe Am tine? ieșit de, am ieșit de gentilmente și mi-am luat head. N-ai ieșit, a zis ăla. Ce pot să zic? Pot să aplaude și sper să-și au cam în cap într-o zi. Și ce înseamnă smurf? Smurf, adică... Nu știu cum vă zic explica asta. Adică are un cont, nu știu, Global Elite și joacă pe ăsta care e... Care e silver? Da, bun. Ca și cum mi-aș face un alt cont de clișaj și... Da, Am și a înțeles. un cont secundar în Ia care ce era? era Tot banii, știi? silver elite. Mai Toți. puțin 2. Mai bine dăm mâine. Da. Știm că ne bazăm unul pe altul măcar. Uite ce puțin am XP făcut ea acum. Mi s-a... CS20. Case. Dynamics. Ia, să luăm community market. Cât e? Nu e asta. Nu e 0, nu are cum să fie 0, 0. Așa, asta e. Cât e? 0,14, cred. 0,13, bă. Andres, Mm. ce mai faci? Mă uit la un MP7. Am zis așa, de ce armă n-am skin. Nu ce Eu armă n-am la am skin. multe. Nu cred că am pe toate. Am pe XM și pe Scar. Ai luat toate în rest? Da. Eu n-am pe Bine, dual beretas pe n-am pățit și chestia cu alea astea. Lasă, n-am pe dual beretas pe 250, pe Deagle, pe Galil, pe Famas, pe Scar, pe toate shotgun, nu, pe XM, pe Swordov, pe Mag, adică aproape toate, pe M249 și pe Zeus. Stai că Zeus Da. n-are. Vreau să mă iau skin, mare skin pe XM. Joc mult. Nu skin pe auto. Mamă, ia să vedem your matches. Ultimele alea winner le-am vechi și 1, 2, 3, 4, nu, stai, 5 lose-uri la rând. Ia Famas. Ce mai prea Famas? Hai să-l punem crescător. La pagina 3. Nu mai sunt chestii astea de mă. Deci 5 lose-uri la rând. Hai să vezi că derancăm în silver. O să fim silver elite. M-am Și mi se pare că tranchează mai repede, nu știu de ce. Că, din câte știu, eu am Silver Elite. Și am jucat vreo 3 meciuri cu tine. Și le-am câștigat și m-a aruncat. Că știu, eu jucam cu colegii Da, mei dar și... degeaba dacă deranchezi, iar stai pe loc, nu crești în gold. Asta e chestia, că... Deci echipa noastră e plină de prăști. Și echipa cealaltă la pariu, că echipa cealaltă vorbește. Se comunică între ei, dau mic, Da, se ajută. Nu. Da, cum noi doi avem noroc la echipele astea. Că nu înțeleg. Atât de mulți oameni în silver sau pe neapărat silver sau gold. și ne dăm de aia mai ce mai proști. Da, sau oameni buni, sau ok cel puțin. Și noi dăm de aia care zici că le beau toate neuronii. Unde așa? Se îndrop ăștia.
Nu cred că sunt loc de lung. Sunt... Da, e lung, amândoi lung. Amândoi lung, ăla mă vede. Mic în sfert, nu mă. M-am omorât prin... Bine, era normal. Clar că pe omul să l-a. Lasă-mă să vorbesc. Ce o să urmeze? Ce? Despre A, că le dădui atunci head-uri cu acau. Aoleu, cred că o să zică că am hack. Da, e clar. O să-mi dea report. crezi? Ai dat tot? Ăsta e prost. Ei, de lasă că eu fac kill-uri. Nu! Bine, hai că te fac eu. Săracu. Da, zic că stau și mă la tine. Ce hype sunt. Hai să Help, gândești. pop dog. Păi, că mi-a sărat la șirul. Îi dai și tu head sau să lua head? Nu, mi-am luat head. De ce trăgea? Ce trăgea? Ne-am spus. Nu, nu. Da. Stai că nu. Da. Bă, partea bună să mă mâncărăm pe. E dat un smoke bun. Partea bună. Partea asta nu te-am ajutat. Nu. Hai. Bravo! Și că pentru ce urmează? I-am dat grenada în bot, cât ăla ce să mai ai? Mai am 3 viață. I-am dat head. Am murit. Cât unde e gău? Aici e gău. Așa, și dezopul. Avea cam? Am murit, ești prost? Nu avea cam. Da. Că l-am văzut prea târziu și foarte mă. Și că Soric făcut și el. Ai luat space. Bine că te pui acolo, Eddie. Scuze-mă pe mine că mă pun jos să mă uit. Nu te mai uita, că el îți vede picioarele. Eu mereu mă duc acolo și... Bine, mă duc pe lung. Nu, te... Bine, du-te pe lung, dar nu mai sta acolo că îți vede picioarele, nu-l vezi pe el. Mai bine sar direct, știi? Eu sunt aproape de mine. Îmi fac și joc de ei. Da, stai că... Eu te aveam la mult, eu nu știam ce. Păi nu, că eu vorbeam pe chat, prostule. Tu când mă dai la mult, nu mă știi nici chat-ul? Nu, am spus mie cum am văzut când n-aveam. Păi, Aderam t-a un pic. auzit. Ah, da, m-am auzit. Da, m-am auzit cât timp mergeam cu shift. Mergeai cu shift-ul. Hai lung amândoi, că s-a învățat. Bine, hai. Fii antenele, dau un molotov. Sper să-l dau bine.
Nu l-am dat bine. Fa. E o șansă să-l fi nimerit, dar n-am nicio idee. O să zic că nu l-am nimerit. Pop Nu-i dat nici drop. Așa a fost, mi-a dat hit. Nu, asta a fost, nu dat hit la oricine. Așa. Să vezi acum. Haide, Să vezi. nu te prosti, joacă pe bune, că poate ne fac așa, acum așa actează Ecu. Ai, vrei să joc bine? Trebuie să-mi aprind și un monitor. Yes. Nu, cred că și pe care Amândoi la mine. amândoi. Na. Dreapta. Îl aud. Îl aud, da. Dar tu când dai pe mut nu vezi nici chat-ul, eu văd chat-ul când dau pe cineva pe mut. Nu, bă, nici am dat pe mult, am dat pe mult. Și înainte nu aveam pe mult. Bine, mă, Ce să le faci, mă, că îi vine cu SMG-ul? mi-am dat tu anghit. Așa, să-mi iau și eu arma mea de suflet. Am dat să-mi iau flash de plus sau... Îmi place că el îmi dă mie foc, știi? Bine, ajută-mă. Nu mă ajută. Ajută-mă. Ba, nu mă ajută. Da, nu vreau să mă ajut. Hai, bă, era piatra aia și nu puteam să Nu merg de ea. înțeleg cum trage ăla. Deci eu nu mai știam ce armare. I-am dat și la altul, i-am dat 44 la altul. Trăgea după mine. Da. Haide că ne bat, uite-te și tu. Mi-a dat 30 cu shotgun. Au luat 3 runde la rând. Mă, o să mor. Mai am 20 viață. Da, deci. Bă, oare ceva dacă fac asta pe tu? Nu înțeleg. Bine că nu știu să stai acolo să fug. A? De la dat să fug ăla. What? Ha, vezi că mă tăiera și pe el tu. Aparent, omul. De ce? Dă-le și tu, adică și tu l-ai pe la șmecher. Oh, așa. Bine că eu nu-l fac, că dă smoke-ul ăla, ca ultimul prost. Hai, bă. Ne bate Edwin. Ia-ți merge și... Cheamă pe mine. Că, da. Nici tu nu așa. Am amândoi 7 kill-uri, de ce vrei? Păi da, nu știu că... Bă, n-am... De cât de prost am dat la de-aia. Normal. Da. Bă, nu mai murea, mă! Ce sensibilitate am asta? I-am dat 90 în 5. Nu știu, am impresia că pe...
Încep pe ăla, zici. Ce frate? Silver avea gol nou. Ia ce rank? Silver Elite? Silver Elite, primul ăla care căra și al doilea era de ăsta. Master Guardian, cred. Monster? Da? Da. Da, da, cred că- nu știu. Era ca ăla cu, nu știu. Nu-mi dau cap. În ce rang care a fost cel mai mult până în... Asta Master Guardian a fost pe Wingman și pe ăla Gold Nova 3. Master Guardian sau Master Guardian? De ce nu mi-ai dat online? De asta e, nici tu nu, nici eu nu te văd online. Wow! Dacă dăm da iar te ia. Încearcă. Dă-mi Bă, și ce head-uri dădeam la început? Cred că joc de serios pot. Cât ce head-uri dădeam la început, să-ți iei De toate serios bombe, pot în moment. toate bombele și alea să-ți... Nu, nu sunt toate aia, că dacă ei băgau repede. Ce și bun. Trebuie să fii pregătit. Bă, mersi, m-ai salvat. Dragi, un gar și dau glanțul și tai după dau glanțul. S-au conectat, îl cheamă Molos pe ăla. E român. Da, asta așa. L-am rapid. Noroc cu tine! Nu-i v-a dat tot. Ah, l-am ratat în... Stai să-mi iau shot, îmi iau XM. De scriere, vin cu taful. Nu, că de vreau să-mi place. Mai am 6 glanțe. Dă mai barbă, 6. Ah, așa la Negev! Se vede ce fac. Ah, nu. Am uitat că durează 16 ani să ne ghevă la un pic. Ți-ai luat la Montec. Da, mă uitam pe community, pe profilul ăla. Și ce zice pe profilul ăla? Nou, nu dădea informații, nu știu cum scrie. No information, nimic. Parcă ceva gen. Așa scrie, la asta. Fix așa cum am zis. Mergi. Veni și Eddie repede, moț. Facă așa, se uită la cadavre. Nu. Veni și eu, da. Păi, nu lasă-mă acolo să fac nimic. Nu lasă-mă la scaun. Aha, mă băgai între ei doi, că să-i rași. Unul are shotgun și unul are O să smoke. presupun că ai zis, ei, doi fiind amândoi acolo. Da. Oh, ce frumos a... Ia! Te-ai văzut? Unde se uita om? Am avut timp să și le încarc, nici nu stres. Ăla mi Exact, și se... asta m-am verificat să-l luau pe gratis. Păp. Rank. Va veni la mine, dar... Zici că dacă așa poate să fie pun... Araca. Nu avea... Avea SG
Avea SG și manimentul un blond. Eu rusul. Rușans. Russians. Era să dau lamă. Rușans. Mama, dată la incent... Wow, stai că eu mi-au damage ca prostul și nu văzui. Nu am să planier. E unul la mine și unul la tine. La mine nu e, în moment. Îl aud. Tu l-auzi, dar nu văd, adică... Asta la mine au sărit amândoi. Edi, vreau și să fac kill-uri. Deci o să te-am chill aici să intre și Edi nu-i lăsa să intre. Bă! Eu dau câte un glonț, nu două, nu câte spray întreg. Nu-i cu scoată armura. Vedeți cum este ușor de trage mine? El nu e că pierd viață, că nu pierd viață, că o fac înapoi, următoarea rundă. Nu e că pierd armură. Stăteam cu un AVP ca ultimul prost și bă, wow. Nu-i nimeni acolo, plin prost. Mamă, și că mă știa. Arde. Arde, Și arde. că eză. Ales? Vrei să-l bat, frate, de să te faci pe el? Și că eză, bă. Aoleu. Cum să zici mai eză? Prima rundă. Ia de ce ză și ia de ce ză. Scrie tu eză, repede. Stai că ăla e sâc. Mamă, ce pula, bă. Uite cum stă cu ce merge cu trâlou, el iese cu trâlou și nu are nicio reacție, că sunt un prost. Și nu mai merg mâinile. Cred că a plecat de pe ăla. Da, a plecat de pe ăla. Și cred că l-ai văzut pe ăla. Da, Da, cred că uite cum se dă asta acolo. Vezi, poate să vină de acolo, nu de acolo. Nu, aia e roca, Andres. N-are cum să vină oameni pe roca. Ce jucător magnific! Ah, bă, m-am ascuns pe perete. Amândoi cred că au AWP. Bă, nu, ăla era drone. Să ne ascund drone. Mă duc pop dog. Nașpa, că mă duc. Aici. Mamă, tu știi ce vedere bună ai din pop dog acolo la drop? Vezi direct, bine, nu vezi direct la drop, vezi acolo cum ies ei. Mai că l-am luat. Wow. Nu. De ce? Știu că nu. Tot acolo. Tot acolo. Vezi că el a luat AWP-ul. Ba, nu i-a luat AWP-ul. Pe antena fix în cap. Ce mă sperai. Da, da, băiat. De ce mi-ai cu shift-ul? Cum? I-am dat 30. Prostia doare! Foarte tare! Am zis, te doare prostia. Nu. Desigur. Vezi că mai așteaptă după pol. Eu nu înțeleg cum e atât. Da, Edi, da, da, scoate bomba. Dai, tâc, tâc. Și acum iar. Tâc, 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 tâc. Nu te lua de mine și de nu să te agust pe unul.
Stânga. Tâc, încă un hit, bravo. Da, bun, cel mai bun om. Uite un ninja. Și că e gypsy. Ia, prinde. Dă și mie pistolul tău. Dă și mie pistolul. Lasă, iau USP-ul. Și că speaking some gypsy language. Bă, ne face țiganii ăsta. Te-am luat o grenadă sub picioare, te joc. Eu mă spate. Și care e problema? Bomba e în baza lui. Care problema e... Bă, Pop Dog. Du-te și a bomba. Nu mă uit. Ești prost, bă, trebuie să iei bomba. What? Bă, ți-ai văzut? Bine, asta a fost filmat, e de asta e bună de dat la CSGO să serie fără. Ce? Soarele ca o capră pe el, direct, bom! Ce zi? Și care este că tehnică, vreau să sar. Și să creadă că să vin, știi? Dar am sărit și am dat hit, dar nu pot să mă... Nu, bă. Ta, uite unde stătea omul cu shotgun. Da, băieți. Mergești. Bine că stai și în glanțele lui când trage. Wow. Fugi, da. Bine că zice moloz ăla. Vrei să iei. Bob Dog. Uite unde stă. Stă la ușă. La ultimul urmă. Sper să nu mai apar la spate că dau rage. Nu, îți dă... Da, e la spate. Da. Da, am să scot pistolul să mă duc pe Zice el. ăla care, zice ăla care nu face nimic însă. Da? Ăla care a stat într-un colț, că timp să te băteai cu ele. Deci nu cred nimic, aici nu văd. Deci poate ți iar aug în cap. Nu, Bă, de acolo- mi-am luat hit, mai am 45 viață. Nu știu de unde m-a luat. O, frumos. Ăsta știam că e pe cum. Mi-a plăcut reacția. Uite cum zice Z, Gypsy Tip. Am zis, mai faci tu ceva. Că nu poți să da singur. Intră partener de cărant. Amândoi, Pop Dog și Statuia Libertății. Haide, fă ceva. Păi nu-l văd. Ești prostul? Bine că ești tu foarte prost. Deci eu ieși, îl văzui eu cu SMG-ul și îl vedeai tu cu scout-ul. Păi, fix atunci ai ieșit. Da. Bine că ăsta acolo. Că mine nu trage. Hai, Că dacă m-aș deci fi văzut, ar fi tras în mine. Uite și tu cât de Asta bine. nu te gândi că ești prost. Dar pe tine, așa când ești, e să-i tare de asta la grenadă. Uite cât de bine jucarea la început și acum... Uite cum ies din smoke și îmi dă un... Așa mi-a dat și mie. Și ce Da, moloz ăla, zice moloz ăla, că nu a făcut este normal. Îl dă doi report. Hai să dau... Hai pe jos. Pe unde pe jos? Păi iar nu văd cu scout-ul. Ți-a luat După scout. spusele tale. Hai, dă-mi bă, bătești pe Păi bine că ești prost. Băi, du-te cu bomba, ia lucru. Da, mă set cu bombă și anymore.
Cred că ești prost. Te enervezi, Parcă ești tu nu prost. poți să ții bomba în mână. Vezi că-ți dă iară la head cu S-ul. Uite-te după perete. Da, puteți să dai one tap. Da, bravo, Andres. Ce bravo, m-ai trimis după bombă și mi-a dat hit-uri. Mi-am luat și grenadă. Ai fost extrem de prost meciul ăsta? Aha, uite-te puțin la filmele voastre. Mamă, au zis că am avut 2 kill-uri. Nu ai Ia uite, am avut avut 50% șansă, deci 3 din 60 au fost doar head. Vezi că e 26 în 31. Am avut 50 highest headshot percent. Adică 3 Tu, la... Dădui-mă... Ha. Mi-a pierdut o secundă sau 2 din viață, nu făcut nimic. nu, sigur că ți-ai pierdut doar 2. Păi nu, că ce erou ești. Ah, lol, skin-ul ăsta de pe MP9, de MP5 de mi l-ai zis tu, Bamboo Garden e în ăsta, în Shattered Wave. Păi vezi, o-ți găsesc skin-ul ăsta noi. Da. Dar sturit e rău, bă. Până șacau e urât. Deci îți zic, nu sunt toate skin-urile urâte. Ăla pe scout e șmecher. Uită-te puțin, deci du-te nu ori să iau. Karma? La Norse. A, păi mă uitam la St. Mark. Și uite-te la ultimul. Mă uitam la St. Las, că e ultimul, Și normal. uite-te și la Kennel sau ultimul. E... Păi nu te uita numai la ultimul, bă. Ăla e urât. Uite-te la St. Mark. Sfântul Mark. Dăm ce caut de la asta. E urât. Toate, deci ăsta din St. Mark toate cu floricele. Și nu e cum să zici că Wild Lily ăsta nu e. Care Urât. e? A, Lily, a, mamă, ăsta e, nu e chiar urât, e foarte urât. Am zis am o idee. Ce? Să Deci, jucăm prost la început și să câștigăm la final? Nu, cred că am o idee mai bună. Care e aia? Deci îți fac boost Unde? pe porcăria unde... Pe cutie? Nu, pe porcăria unde... Că suntem la Hunter. Îți fac boost pe porcăria acolo unde e copacul. Ah, da, mă. Da, nu cred că avem timp. Te dai să trec? Ce dai loc? Nu. Îl iau pe ăla din mers să-l omor. Edi, mi-ai dat head. Din mers să-l trag în el. What? Bă, a dispărut! Băi, ăla trăgea pe tine, la mie e head, normal. Se putea. E că au scăpat de mine, tu mai ești acolo, adică n-ai... Edi, ce faci? Și am tras primul înainte, dar e... Hai că rai, zero, rai. Coala Piaso. Ce-i rup ăsta la... Băi, uite, nu mai s-a după piatra. Am 12 kg consecutive, 13. Head. Hai și încă unul, hai, n-am avut să-i timp. Nevoia ta, Carl. Știi ce înseamnă ultimele două cuvinte? Nu. Hai că n-ai cum! Yes. Tu-s muertă, sunt morții tăi. Bă, să ne cătăra înseamnă ce înseamnă.
E că și... Amândoi la Statua Libertății. Da, mulți. Care luăm bombul chestii. Hai pe la... drop. Da, vedem ce n-am venit pe șap. Scot amortizorul. Să aude toți vecinii. Da. Ți-a luat hit. Ei, de ce pistol e ăla? Ah. Preferatul tău. De ce scoți surpresorul la pistol? Vezi că e sus la copac ăla. Ei, știi că bomba e la drop, nu te-și plantează. Ia! Ești prost, ia să-l lași, că nu te văzut. Unde s-a dispărut? What? Ah, a dispărut de centimetri mai departe. Tu te uitai acolo până ai ajuns și nu l-ai văzut. Și când ai trecut a apărut. Ce antenă? A, vrusei să-mi iau digă, dar fix digă. Nu pe 7 cu flash. Sau cu flash-ul bridge să-ți parosan. Oh, bă, nu mai dau flash-ul ăsta. Bă, dar ăsta nu vin niciodată pe aici, hai să nu mai venim pe aici. Vezi, să-ți dau o interție. Mulțumesc de tot așa ai primire și ăla la primate la putere să nu tragi. Păi dacă te-ai pus în față, fii antene, mi-am Deagle. Ești pregătit să joc cel mai pro gameplayer cu Deagle? Mă aduc direct lung. Dacă, mamă, cum ar fi acum să fac 2 head-uri, să le dau la amândoi head. Îți dai seama? Câtă viață mai are? Câtă viață mai ai? O vezi că mi-am dat 36? Dacă ești destul de competență, unuia trebuie să dai un hit și altuia cred că trebuie să dai 2. Zei, ficu, zei doar cu mine. De ce ți-ai luat Eagle? Când Bunda asta era câștigată. Da. I-am dat un 74 și un 40 ceva. Păcat. Dar de ce mi-ai să nu iau Deagle? Da, că dau ca prost. Gânei și tu. Nu te mai după la drop, că nu vine nimeni, n-ai văzut. A venit unul. Da. A venit unul. Le-am dat 95 în 5, doar da, nu. Bă, da, hai să mergem și noi împreună, să nu mai mergem în fiecare într-o parte, că așa... Unde vrei să mergi de maestru? La drop. Și acum când mă duc eu parcă zic că nu vine nimeni. E bine că ești înainte să mă apucat să mă stau, dacă nu știu. Uite-l unde stă, vrea să-mi dea tase, omul. Câtă viață mai are? Am dat 63. Uai, ia crezi că i-am. Da. Tu acolo mă vezi? Da. Mă vezi, stai, ok, strâmb. Intră, mă! Normal, trebuie să N-am blochezi. văzut. Dacă intram înaintea lui, lămuram. Dar tu stai și te blochezi. Stai să-mi dea grenadă. Lasă, n-ai ba de grenadă, că dai și intri, că tu oricum nu ți-ai damage mult de la grenada ta. Da, nu mai știu cum am luat atunci când era cu 50 de meci. E, ne... Pare că dau beat. Uite așa, da, îmi place. Uite, vezi, dacă încep înaintea lui, îl omorâm pe fraier. Pe un Long. long. Ah, Aoleu. ah, nu-i bine. Eu. Face de long, aoleu. Avea neghe și nu putea să facă kill. Păi ce, tu n-ai încredere în mine? Eu n-aș fi omorât pe ăla în viața mea cu neghe de la distanța aia.
Cred că dacă mai stai 10 minute nu-l omăram. Ba, nu, cred că deja e timpul. Da. Puteai să fac Amândoi sau min. nu să mai fac unul. Amândoi. Am făcut bombul, îți spune și bombul. Hai, boost, boost, boost! La... Pe ăla foarte aproape. Hai, boost, urcă! Hai că Urcă, nu pot. Edi! Am urcat. Așa, dar seama, cred că mai întâi de mine unde sunteți. Nu e acolo. Hai. Bine că dai și info, că nu e acolo, dar bine că îmi spui, mai bine îmi spuneai unde Într-unul am e. dat 46 și într-unul am dat 60. Hai că te boostez eu, sau mă Ce boostez. crezi că eu am o idee bună? Și că în loc să-mi spui că... În loc să-mi spui L-am auzit pe undeva prin altă parte și le-am zis că hai, am boost, dat. boost, boost, boost. Cum e să ție? Mulțumesc, băi. Hai, hai, hai! Hai să mai... Unde mor? Ce stai de făcut o fac? Nu. A, ăla-i pop, dog. Cred că nu-l văd. Nu mai moarte! Ne-am dat pe ești n-am. Arată scris. Ai pe nou expert, cică. Ai făcut cât? 100 de kill? Pentru 9 Hai, Hai, boost iar. Nu, că mă dă cu scout-ul. Boostează-mă tu. Nu, că stau mult, și ai intră deja. Au. Deci s-a tras să venit nu la de. Na, simt că mi-a dat traș. Vrei să ții pe microfon ca să mă auzi? Ăla cum a ajuns să pop, dog? Am fugit până în pop dog. Mai bine nu-ți mai ții pe nu ăsta. Îți iei și tu o armă mai decentă și te uiți acolo sus să Ce am mă decentă la banii ăștia? Hai, mă boostează, mă. Și până atunci tu ții... Hai oricum. Stai că-s prost, nu știu să mă urc. Lasă. Asta o să mă dea. Bravo, ai dat fix în bombă. Uite unde era bomba. Deci picioare am vrut să sară. Dar eu că trage pe lângă mine. Fix în bombă ai intrat. Hai că dacă te postezi și acum stăm vreo 2 minute acolo. Ce faci, mă? Mi-ai dat mie pistolul tău de gumă. Pistol de gumă, dar vezi că pistolul de gumă nu mi-a pistolul ăsta. Că să ne va full flash, nu am muncit de unul ăsta. Și eu mi-am dat incendiară. Nu mi-a grenadă. Mort. Bă, deci ăsta îmi zice, ăla îmi dă o incendiară și după aia fuge. Aia, eu sunt și... Uite-te la mine. De adevărul că gazul tău de prostie e infinit. Nu! Uite cum pică smoke-ul ăla. Mamă, deci juca meciul ăsta... Highest headshot 60. Mi-a dat... Ai luat două participant. Deci eu, care am... 7 kill. Care am... Deci putea să-mi dea carry sau putea să-mi dea... Uite Master Guardian. Și Silver Putea 2. să-mi dau și altceva. Dar nu, cred că e Da, Silver 4. carry, bunule. Păi nu, dar am 90, adică am 93 adără, știi? Nu e neapărat că-s bun. Da, putea să-mi dea orice altceva. Putea să-mi dea că am făcut și flash, că am dat și cu flash la oameni, că am dat. Și tot un fel de participant. Da, am o strucție mai bun decât să zică most... cum e? Nicky sau ceva. Ninja. Ăla cu ăsta audible Nu că-i pasă cuiva că n-am făcut o zgomă. footsteps. Tu gândești că jocul mereu calculează câți pași ai făcut tu cu gălăgie și câți ai făcut stealthy și la final ți dă în caz că ești prost? Așa, cred că asta la nivel real.
Da, nu. Marfa. Ucis când ești micul ăsta pe Cum s-ar SG. putea absurd să Bă, țină da, mă, că conte e un toate. script, ceva. Da, e un script, dar totuși sunt 4 oameni. Vai, mamă, cum arată skin ăsta pe Nova. Nu aș lua un skin, dar nu știu pe ce armă. Eu n-am E bani. zi o armă. Zi o armă. SP. N-am bine. Nu, Glock. mulțumesc. Pe Swa- Glock, so- Sacrifice-ul. What? Bă, uite-te la... Intră pe Norse, pe alte skin-uri și dă la Moss Quartz, pe M4A1S, să vezi cum arată. E lângă Famas. What? Nu știu, n-am apucat să mă... Mamă, ce greu ne-a băgat. Da. Hai, te bagi pe Dan Nigre și pe 777, care joacă la aparate. Dar zic că 777 la joacă la aparatul, nu crezi? Nu. Dar știu că trage bine. Cine mă ce trage bine? Dani ăla, că Dani ăla nu știu unde sunt. Nu, Se- nu Dani. A, înțeleg de ce trage bine, că are pe 90. Cum mai intrăm asta aici? Da, nu mă. Ia uite-l, iar îmi dă du head. Da, șugut. Gata, hai mă. Mai de prost am dat. Am dus de 23. Da, am dat bine. What? Ah. Cât e și da? 340. Ia uite la rank 39, mai trebuie să facă un level și... Amândoi la mine. Ce să le faci, bă? I-am dat și aici. Ai văzut? Da, Ted, ai văzut pe unde mă uitam? Ce poste frumoase erau pe cer? Mm, Ai văzut, mă, păsările? să-mi iau shotgun. Să-mi iau. Păi, nu e cum așa de la fel. Ia. I-am dat, nu i-am dat. Dă-i, nu mai stai și... Nu, am dat de Unde are la- telefon. Pe 90 în a doua. Mamă, fix în ținta, dacă I-am țineai... dat 81-3. Dacă țineai click-ul apăsat, îl omorai, că fix pe ținta ta a ieșit. I-am dat 81-3. Da, îi dădeai cu 19 erau bine, da? Nu știu. Se la negreu. Nu. Vezi că ajungem prea spate. Bravo. Mulțumesc. What? Ce a fost aia? Avea... Pe 90. Da, da. Vrei? Pe 90. Nu. Bine, Joacă da? skin-ul meu Army Tint. Army Shin. Am miștit. Mi-am dat. Deci știu, bă. Vrei, a ieșit să fac atac. Nu! Asta nu e. Uite, asta nu este asta. Uite la el, l-ai văzut? Am vrut să fug repede după... Deci ăla trăgea la mine, în mine prin butoaie. Nu cred că sunt deja prin bucăie, cred că avea un spațiu pe lângă. E, da. Am static.
încurajează-mi, zi ceva de Hai să mor. Nu înțeleg, i-am dat... Bă, deci... simplu încurajare. Eu trag o smatură în el cu SMG-ul, el se întoarce și îmi dă un head cu SG. Vreau să plec. Hai și pe al doilea. Slăbuț. Vezi să... Să dacă fugă, doamne, Așa m-am și pe ce mine. le să fac? A, ba nu, ălălalt m-a omorât pe mine cu... A, gata, strategia mea, îmi dau incendiară. Slăbut. Slăbut, bot. Strategia... Edi, Ce ieși, mă, dar s-a nimic, dar slăbut. ieși. Nu ieși. Nu arată că se salve. Te du Da, mă, incendiară. Conștiința mea joacă acum cu tine. Da, hit. Amândoi la mine, de atunci degeaba. Amândoi la mine, tu încă stai să te uiți. Ăla a venit să mă omoare, nu știu că-ți planteze. Unul trebuia să dai 30 de meci. Nu știu, băieți, nu mai știu să mai joc. Deci 7-7-7-7. După 100 de meciuri de jucat, mi s-a uzat mâna, mi-a ruginit. I-am dat vreun damage măcar. Dar nu vrea să mă... Fix când să tragi. De fapt ai tras, dar Da, am tras puțin pe lângă. la un pixel distanță. Și nu vreau să mai iau, că nu știu ce am să mă... Hai să facem schimb pe aici, de toamnă. A, am crezut că schimb de arme. Stai că trebuie să dau incendiar acolo. Meritați incendiarea mie! A, scuze. Uite, ești un l-am omorât, bă, aoleu, ia, luați armele. Am plecat acasă. Am dat să tu m-ai omorât mai mult decât m-a omorât el. De ce n-ai stat într-o parte? Mi-a dat el incendiarea și mi-a dat și mie Dar ce mie nu poate mi-a să mai arătat, stau. mie nu mi-a arătat că am dat damage la echipier. Nu, că am ieșit. A ieșit din joc. Am dat 13. Uite-te, de ce nu mai joc? Iese de rush pe mine și îmi dă un head. Două cu CPU, ce să-i fac? Și uite-te știu, la tine sare, mă, și la mine îmi dă două head-uri. Departe de aici. Nu scoate ținta. E către mine? N-am, de ce să Mie- încede mine, că am lag. Mie îmi două head-uri și ție sare și nu face nimic la tine. Trebuie să stau. Așa e. Să zicem că e dat bine. Pop dog. Bine. Normal că îmi dau one tap. Da, bine, îl puteai să plantezi de vreo 4 ori până acum. Nu, stai învârtit de... Nu mai înțeleg ce se întâmplă. Na, bine. Îi dădui 42. Tu nu l-ai văzut? L-am văzut, dar după aia... Eu am văzut printre ele. Cum să-l vezi printre?
Ești că ori ai wallhack. Nu, nu, dar ești tu orb. Îl vedeai. Bă, zic că cum sunt Direnco, o dată și o dată jucându-mă cu tine. Iar ai luat participant. Nu că n-am luat Direnco. Bine, tu ți-ai avut șut, că ai 50% headshot, dar aveai 4 kill-uri. Și tu cât e bunule. Nu e vorba de mine aici. Vezi, am făcut 4 kill, dar mi-a dat alt rank față de tine. Bă, ieșiși? Da. Hai să jucăm 1v1. Nu știu, mai dăm un... Nu mai, că nu mai este asta. Hai, alege o hartă. Nu știu, cred că ies. Hai, E târzie. Cine sun? Te dau școală. ce mă?